Salutări, prieteni, și bine v-am găsit la un nou episod de Sportcast cu Sile, un podcast Orange Sport, un podcast evident sprijinit, ca de fiecare dată, de Betano. Le mulțumim sponsorilor noștri, vă mulțumim și noastră, sau în special noastră, pentru că stați, ne urmăriți și sperăm să o faceți și în continuare, să dați subscribe paginii noastre de YouTube Orange Sport. Astăzi discutăm despre arbitraj și am ales un invitat care este foarte conectat, pentru că nu s-a retras de mult din activitate, îi cunoaște pe toți cei, dacă vreți, care sunt implicați în momentul de față în acest domeniu foarte discutat și discutabil totodată. Da? Marius Avram, te salut, mă bucur că te-am invitat, mă bucur că putem să vorbim despre un domeniu care suscită foarte, foarte multe discuții. Te salut și eu. Și aș începe de la o vorbă, dacă vrei, pe care am auzit-o de foarte multe ori. Deci am auzit foarte mulți arbitri, istoric vorbind, care se plângeau, dom'le, că e presiune mare, că e complicat, că așa și pe dincolo. În schimb, își fac fii arbitri. Da, adică după ce te plângi o viață întreagă, da, că cât ce greu e, da, că da, ce bobârnaci ai luat, că ce bombardamente, că ai luat bătăi, că nu știu ce, că auzi, da? Asta, după aia te trezești cu fiul arbitru. Tu ești fiul de arbitru. Da. Cum vezi povestea asta? Tu ai fată. Deci dar, dinastia se oprește, să știi. Dar n-ai de unde să știi că... Nu, eu sper să se oprească, adică nu-mi văd fata trecând prin toate etapele astea de la arbitrajul. Știm bine că Iuliana fotbalul... Demetrescu... Da, să știi că eu le admir pe fetele astea care au reușit și care au ajuns acolo, pentru că îmi dau seama prin câte dificultăți trec. Dar dăm voie să încep și eu cu o glumă, apropo de cât de controversat e domeniul ăsta al arbitrajului. Noi spuneam că noi și polițiștii de la rutieră suntem cei mai înjurați oameni din țara asta. Deci, păi, să știi că mai sunt politicieni, da, le lua politicienilor cei al lor. Mă rog, adică... dacă mă oprea poliția rutieră, o făceam și eu câte o boacă, în asta le spuneam. Uh-huh. Da, după ce că suntem cei mai înjurați oameni noi și voi, acum vă rog eu frumos. Hai să ne sprijinim unul pe altul, mai lasă-mă și pe mine, mai iartă-mă. Și apropo de fii și... Să știi că eu vorbesc despre mine și exemplul meu. S-ar putea să se aplice și la altcineva, dar eu despre mine știu. Atunci când îți vezi tatăl într-o postură, pentru tine ca copil, ca băiat, el este un fel de idol pentru tine. Adică îți dorești să fii ca el. Eu îmi doream să ajung ca tatăl meu. Da. Când eram copil, noi ne făceam vacanțele împreună cu arbitrii, colegi ai tatălui meu. Cam tot în jurul familiei se învârtea în acest domeniu. Și atunci, eu văzându-i pe ei, pentru mine erau ca niște idoli. Și în mintea mea se înfiripase deja ideea de foarte tânăr că îmi doream și eu să devin arbitru. Ce și tare. Până la urmă, uite că s-a întâmplat. Și tatăl meu, evident că m-a încurajat, m-a pregătit, te-a încurajat enorm. Da. Adică, hai să o luăm așa. Ce ți-a prezentat? Că bănuiesc că avantajele le vedeai, le auzeai, ți-a prezentat și dezavantajele? Bineînțeles. Cum a decurs, nu știu, dacă vrei, discuția aia? Că sunt o felul de discuții între tată și fiul la un moment dat în viață. E aia cu sexul, da, bănuiesc că în cazul vostru a fost asta cu arbitrajul. Să știi că n-a fost o singură discuție, au fost mai multe în decursul anilor. Păi ești sigur? Pe măsură ce creșteam și promovam în diverse ligi, Liga 3, Liga 2, discuțiile se cam schimbau, știi? Pentru că presiunea de care vorbeai tu mai devreme crește odată cu nivelul fotbalistic în care ești implicat. Logic. Este în Liga 3, presiunea era pur și simplu creată de niște observatori, să spunem, care erau singurii care puneau presiune pe tine în momentul respectiv și trebuia să jonglezi un pic în lumea asta a observatorilor, și atunci lucrurile nu erau atât de transparente ca acum, erau foarte multe probleme și tatăl meu pentru mine a fost ca un scut. Întotdeauna când eu simțeam că e ceva în neregulă, când simțeam că se duc lucrurile într-o anumită direcție, îl sunam și îi spuneam, vezi că simt că lucrurile așa, și atunci el, într-un fel, îmi oferea o protecție. Este un mare avantaj pe care l-am avut, să spunem, față de alți arbitri care trebuiau să jongleze prin această junglă singuri și să se descurce cum pot ei. Și ajungând mai sus, mai sus, mai sus, eu văzând care era presiunea lui, eu practic trăiam cu el acolo și vedeam atacurile din presă, discuțiile înainte de meciuri, discuțiile de după meciuri. Și într-un fel, când am ajuns acolo la Liga 1, eu zic că eram un pic călit. Da. Prin exemplul lui. Bine. Dar lucrurile atunci erau un pic diferite, știi, pentru că presiunea era mai mult din partea președinților de cluburi. Lucrurile s-au diminuat așa în timp și presiunea s-a schimbat și s-a făcut un shift, o trecere către presiunea prin intermediul media. Se folosește foarte mult pentru că, nereușind să ajungă la tine direct,
diverse persoane din fotbal încearcă să ajungă indirect. Și asta e un mod, să știi. Ies în presă și te atac, te critic, așa, în speranța că poate greșești în favoarea mea. Cam asta. Dar eu întotdeauna am considerat că arbitrajul e un pachet complex de lucruri. Îți place fotbalul, îți place să fii acolo între fotbaliștii aia mari, pentru că de asta o faci. Spune, adică e interesant, că, scuze-mă că te întreb, dar nu-ți venea să joci? Adică e clar că îl vezi pe taică tot că este arbitru. Da. Că e interesant, l-am întrebat, de exemplu, pe Stelea, băi, cum ajungi portar? Că, în mod normal, toți vrem când suntem mici să jucăm, da? Toți vrem să dăm goluri, toți vrem să dăm pase de gol. Avem 10 pe spate, 9 pe spate, n-are niciunul 1 pe spate. Eventual la gras avea când eram noi mai mici. Cel mai fraier îl puneam în poartă. Da, stai, băi, stai mă acolo, că tu nu știi nimic, știi? Exact. Dar te-a tentat vreodată să joci? Da, eu am și jucat. Dar să, până la un anumit nivel. Asta zic, adică da. să vrei să devii asta a fost prima idee sau din start a fost, nu domnule, eu fac joc așa de pasiune, dar tot arbitrajul. Nu, să fie. Chiar am încercat să joc fotbal până am conștientizat că nu sunt atât de talentat ca fotbalist și exista riscul să pierd pe altă parte. S-a pus la un moment dat problema, cred că prin clasa 8-a, în juniori, să facem o alegere. La ce club ai făcut? La Dinamo. Aha, deci tu ai trecut Dinamo. Exact. Okay. Am jucat la Dinamo și atunci s-a pus problema ce drum alegem în viață, sportul sau școala, și să știi că arbitrajul a fost o alternativă prin care puteai să faci și sport și școală. Eu nu pot să zic că eram extrem de talentat la fotbal, altfel probabil antrenorii m-ar fi convins să rămân, dar și sau tatăl meu atunci, că eram destul de mic, și el a purtat o discuție foarte deschisă cu mine, uite, talentul nu e... Eu zic să ne îndreptăm către școală și să mergem mult pe partea asta cu școala, și exista alternativa cu arbitrajul, dacă vrei sau nu. Am încercat și m-a prins microbul. E interesant, știi, pentru că dacă nu ai chestia asta în familie, eu nu dau seama cum te apuci de arbitraj. Copil fiind, adică dacă nu... Dacă tu, și asta probabil că e unul dintre motive, că ce să te mâne în luptă să te faci arbitru? În general vorbesc. Să știi că... știi? Adică ai povești, că bănuiesc că ai discutat cu colegi. Bineînțeles, nu toți au părinții arbitri. Asta spun. De ce s-au apucat? S-au apucat întâi de sport și n-au fost talentați, dar voiau să rămână în preajmă? Sau cum e mecanismul? Majoritatea, dacă nu chiar toți, iubesc fotbalul. Da. Și și-au dorit să fie fotbaliști la un anume moment în viața lor. Și poate n-au reușit din punctul ăsta de vedere. Și la un moment dat a existat cineva în viața fiecăruia care a venit și a spus, uite, ai putea să te faci arbitru. Înainte se făceau selecții, mergeau cei de la Comisia Centrală la echipe de Liga 3 și Liga 4. Și vorbeau cu fotbaliștii care ei își dădeau seama, doamne, n-am șanse să mai ajung la marea performanță. Da. Și le ofereau această posibilitate. Uite, noi la școala de arbitri din județ facem cursuri, hai vino și tu. Din 50 cât se înscriau, mai mergeau în liceele cu profil sportiv, așa ca să exemplific ce fel de cursuri se făceau atunci, și îi atrăgeau către activitatea asta, arătându-le unde pot ajunge. Uite, poți ajunge Liga 1, hai vino să faci și tu un curs. Din 50 care se apucau atunci, 5, să zicem, rămâneau. Se pierdeau pe parcurs. Da, și da. Din 5, 1, să zicem, ajungea Liga 2, și din toată țara, puțini ajungeau în Liga 1. Deci cam asta era parcursul și eu, din câte am auzit din poveștile unora sau altora, cam asta a fost modalitatea de a-i atrage către arbitraj. Mă întorc la discuțiile cu tatăl. Da. Pentru că spuneai că ele deveneau tot mai complexe pe ce avansai. Cum au fost discuțiile, povestește-mi discuțiile legate de tentații, de îți face unul cu ochiul, de bani, de femei, că era la un moment dat, era moda, asta era moda, da? Adică folcloristele. Folcloristele, era tratamentul preferențial. Cum s-a purtat discuția aia? Deci el îmi spunea, vezi că urmează 100% se va întâmpla asta. Vor veni la tine, vor încerca să te convingă, vor încerca să te păcălească. Și atunci eu cu el mi-am făcut un discurs. Eu eram și foarte tânăr atunci, am început arbitrajul foarte devreme. Un discurs și spuneam la fiecare meci, adică nu... Și spuneam discursul ăsta, cuvânt cu cuvânt. Domnilor, eu sunt arbitru tânăr, îmi doresc să ajung pe lista FIFA, nu mă interesează în rest ce faceți, dar eu am venit să-mi fac treaba corect și să merg mai departe. Evident că nu le convenea și țin minte că erau situații în care stăteam cu asistenții la masă, mai în vârstă, dar atunci venea și președintele clubului, primarul din oraș, directorul de la fabrica, nu știu care, din zona de acolo, și observatorul la masă, și ușor-ușor dispăreau de la masă asistenții mei și observatorul. Și mă trezeam singur cu oamenii în fața mea, niște
adulți în toată firea, directori și primari, care se uitau la mine și tot îmbăteau tot felul de apropouri, că în tur ne-au bătut, ne-au făcut, ne-au călcat, că vrem și noi, că nu știu. Și atunci eu aveam arma asta, în ghilimele, arma discursului pregătit cu tatăl meu. Dar primul discurs pe care l-ai ținut, ți-l aduci aminte? Și mă gândesc emoțiile, stresul pe care... Că nu cred că era o treabă ușoară. Adică erai totuși în fața unor oameni, aș spune, și unși cu toate alifiile și unii dintre ei și periculoși. Da, trebuia să ai o diplomație și o abilitate de a-i face să înțeleagă că n-ai venit împotriva lor. Pentru că ăsta era reversul. Ei, punându-le că tu ai venit să-ți faci treaba corect, trăgeau automat concluzia că de fapt ai venit cu oaspeții. Da. Înțelegi? Da. Așa, astea erau vremurile, ce să facem? Uh-huh. Și atunci îți trebuia o abilitate și o diplomație ca să-i faci să înțeleagă că tu ai venit și că îți faci treaba cât de bine poți și asta este, la revedere, altceva nu mă interesează. Evident că după meci se plătea barem un plic. Era mai mult în 80% din cazuri. Aha. Nu făceam un caz din asta, adică nu mă uceam să reclam sau... Dar... Și pur și simplu chemam președintele și zic, cred că la dumneavoastră la contabilitate au făcut o greșeală. Mi-au pus din greșeală mai mulți bani aici în plic. Vă rog frumos să luați diferența și eu îmi păstrez partea mea. Asta? De foarte multe ori, până au învățat ei. Pentru că să știi că vorba circulă foarte repede în fotbal. Okay. Faci o dată la un club, a doua oară nu se mai întâmplă când te mai duci acolo. Uh-huh. Și tot așa, și tot așa, și tot așa. Plus că ei vorbesc foarte mult între ei, președinții de cluburi. Da. Multe echipe de Liga 1 aveau sateliți în ligile inferioare și aflau de acolo ce se întâmplă. A luat ăla, a pus botul, așa se spunea. Uh-huh. Și bă, n-a luat. O dată mi s-a întâmplat să spună un președinte de club că am luat bani. Ok, cine era? Nu mai știu, Liga 3-a, norocul știi meu a fost... bine cine era, dar nu vrei să zici. Era o echipă de Liga 3-a oricum, da? Da. Norocul meu a fost că acea echipă de Liga 3-a era un satelit al echipei de Liga 1 și președintele de atunci îl cunoștea foarte bine pe tatăl meu și l-a sunat și i-a spus. Și atunci ne-am urcat în mașină, ne-am dus acolo, ne-am întâlnit toți de față și zis, hai, am auzit că i-a spus că i-a dat bani fiului meu și ăla a recunoscut că nu mi-a dat bani. Pentru că să știi că se întâmplă de multe ori și că la arbitrii, unii oameni făceau înainte lucrul ăsta, spuneau că le-au dat cine știe ce și de fapt își luau ei. Deci iată încă un pericol cu care se confruntă arbitrii, care pentru mine a fost într-un fel evitat datorită tatălui meu, care era, repet, ca un scut pentru mine în chestiuni de genul acesta. Era celebra poveste din loge de la Dinamo, cu Cristi Borcea și cu Vasile Turcu, Dumnezeu să-l ierte, care unul dintre ei dădea banii, el spunea că rezolvă treaba. Și de fapt își lua banii, nu știu, și după aia... Și în moment... Nu știam că și la nivelul ăsta se... Și după aia, în momentul în care se întâmplau lucrurile cum trebuia, ai văzut? Am rezolvat și dacă eu. Nu, da. Mergem să facem jihad, că în vorba aceea nu... A luat mai mult de la oilalți. A luat mai mult de la oilalți. Da. Bun. Evident că s-a vorbit și în cazul meu, adică împărtășim o chestie. Treaba cu pecetea cu pila. Uh-huh. Deci că am fost piloși. Eu, tatăl meu a lucrat în televiziune ani de zile. Evident că m-a ajutat la un moment dat pe parcursul carierei mele, la început, că ți-a ajuns copilul, că vorba aia, dacă poți, de ce să nu ți-l ajuți? Cât de mult ai ajutat tatăl tău în meseria asta și până la ce nivel te-a ajutat? Dincolo de ce spui tu, protecția asta, uh-huh. Pentru că este evidentă protecția, da, domne, nu te-a acuzat unul că ești blatist, că ai luat bani, vin și rezolv treaba. Astea sunt doar câteva exemple de ajutor, da? Da. Ajutorul lui a fost enorm și să știi că am fost privilegiat din punctul ăsta de vedere față de alți colegi, să spunem, pentru că tu imaginează-ți să ai cu tine în casă un profesor care să vină cu tine la antrenamente, care să-ți urmărească toate meciurile, venea după mine pe la țară, indiferent unde aveam, și îmi făcea foi de observare, care să discute cu tine la fiecare meci, care să te îndrume unde faci bine, unde faci rău, care să te protejeze. Gândește-te că orice arbitru și-ar dori să aibă un asemenea mentor în care să ai și 100% încredere că-ți vrea binele și nu are cine știe ce alte interese. Pentru că singurul lui interes era ca fiul lui să performeze și să ajungă la performanță. Și atunci aveam încredere absolută, evident, și el pe mine m-a îndrumat pas cu pas, inclusiv la Liga 1, inclusiv când eram arbitru FIFA, până la ultimele meciuri. Noi aveam un ritual. Înainte de fiecare meci, eu îl sunam și vorbeam cu el. Și el îmi spunea, avea același text, dar pentru mine era foarte bine că îi auzeam vocea și era ca un fel de mantră. Concentrare okay. maximă, două culori, arbitrez două culori, pieptul înainte, eu fiind mai mic de înălțime,
el îmi scotea în evidență niște lucruri pe care trebuie să le fac ca să compensez, să spunem, acest dezavantaj pe care îl aveam. Și îmi spunea pieptul înainte, capul sus, îți mărești suprafața corpului, mai înalt, ca mai să mare. Pari mai impunător și așa mai departe. Și atunci el avea textul ăsta pe care mi-l spunea la telefon până la până în ultimul an de carieră, ce să mai... Toată cariera mea am discutat lucrurile astea cu el înainte de fiecare meci. Și uite așa, eu am dat acum foarte multe exemple de ajutor pe care alții nu l-au avut. Dar asta este, tatăl meu, până la urmă, da. Eu consider că a făcut un lucru pentru copilul lui. Dacă alții n-au avut avantajul ăsta... Ca șef al CCA te-a avantajat? Ca șef al CCA pentru mine a fost destul de greu. A fost una dintre cele mai grele perioade pentru mine. Uh-huh. Pentru că mă dădea și la cele mai grele meciuri. Derbiuri în continuu. Țin minte că aveam meciuri tari, unul după altul, unul după altul. Îmi și plăceau, dar pentru că era adrenalina aia maximă și... Dar el mă dădea la cele mai grele meciuri și atunci pentru mine orice mică greșeală pe care o făceam, automat se transforma în ceva mult mai mare pentru că tactul e președinte, bă, asta e. M-a și pedepsit rău de tot, m-a trimis pe la Liga 4 de vreo 2-3 ori. Mă strigau spectatorii la mine, te-a trimis tactul la Liga 4, bă, că nu ești în stare de nimic. Asta e, lăsam capul jos și mergeam înainte. Eu îl reprezentam și pe el acolo. Da. Mai da. Mult când era președinte CCA decât că a fost arbitru, știi? Am înțeles. Și atunci trebuia să fiu mai concentrat, mai bun. El asta îmi spunea tot timpul, trebuie să fii de 10 ori mai pregătit decât alții. De 10 ori mai concentrat, pentru că ai și pe mine care sunt aici și totul se răsfrânge asupra noastră. Nu numai asupra ta. Ți-au zis colegii de breaslă vreodată că ai avansat datorită tatălui? Niciodată. Ți-au reproșat? Niciodată. Vreodată chestia asta? Știi când se cerne de fapt și când își dă lumea seama că, domne, a avut, are sau nu are de-a face cu fenomenul? Adică știe sau nu știe? În Liga 1. Da. Acolo poate să fie și fiul lui Colina. Că el nu e cu tine pe teren și meciul e televizat, toată lumea te vede și acolo toată lumea își face părerea până la urmă. Dă-l bă încolo că l-a promovat TAS-ul sau băi, stai așa puțin că copilul chiar știe ceva. Uh-huh. Înțelegi? Uh-huh. În Liga 1 nu te mai ajută nimeni, indiferent cine este tatăl tău. Am înțeles. Tatăl tău, în momentul în care, pentru că știi, apropo de înălțime, a fost celebra discuție cu Mircea Sandu. Da, celebra poveste. Celebra, da. E reală până la urmă? Da, te-a măsurat. E reală, m-a măsurat Florin Prunea. În biroul lui Mircea Sandu. În biroul lui Mircea Sandu te-a măsurat Florin. Totul pornind de la o scrisoare anonimă. Știi că se întâmplau lucrurile astea. Suspectezi cine a trimis-o? Nu mă interesează. N-am încercat să-mi bat capul. De fiecare dată când se schimba președinția CCA, apărea o scrisoare anonimă, care acuza diverse lucruri. Ăla nu știu ce face, ăla nu știu ce face. Avram și-a falsificat înălțimea. Cât de ușor e de demonstrat, și am spus-o de atâtea ori, că nu ți-ai falsificat înălțimea. Pentru că, te ia unul și te măsoară mâine. Și... Aia, în ce moment a fost? În momentul în care... Când a fost asta? La ce schimbare? Venise Costică Vâlcea. Venise Costică Vâlcea. Da, la CCA. Da. Ok, am înțeles. Și în momentul ăla, practic, ție ți s-a... Și a ieșit o controversă uriașă că Avram și-a falsificat fișa medicală. Și eu am zis, domnilor, e foarte simplu să demonstrez că nu. Hai să ne întâlnim, mă descalți, mă măsurați voi cu mâna voastră ca să vedeți, și gata, s-a rezolvat controversa. Mi s-a părut penibil. Pentru că una e să falsifici nu știu ce greu de demonstrat și alta e să falsifici ceva ce este foarte ușor de demonstrat. Ba, mi s-a părut penibil? Ba da, mi s-a părut puțin penibil, dar am zis, domne, dacă asta trebuie să fac ca să închei discuția o dată pentru totdeauna, cel puțin în fața conducerii federației, atunci asta e, sunt dispus să o fac. Știi? Mi s-a părut umilitor. Băi, fraților, despre ce discutăm? Adică, da, e... Fiind ușor de demonstrat pentru mine, atunci am zis să o fac. Și atunci lucrurile s-au încheiat. Mircea Sandu a zis ceva de genul, gata, să nu mai aud de discuții de înălțimea lui Avram. Pentru mine a fost suficient, am rezolvat problema, la revedere. Tare. Da, da. Bun, fii atent. Vreau să trecem la prima rubrică, rubrica alegeri. O să-ți dau să alegi între personaje, între și dezvoltăm discuția de aici, da? Da. Bun, haideți, prima rubrică pentru Marius. Bun, Marius, hai să vedem. Trecem la alegeri, avem aici în plasmă, o să-ți prezentăm niște personaje și tu îmi spui care ți-a plăcut, care, de ce, de ce avem așa. Pe Colina, da? Bjorn Kuipers, Kim Milton Nilsson și Marcus Merk. Sunt considerați patru dintre, poate erau și alții, poate ai altul. Dacă ai altul, zi-l pe ăla. Marc Bata. Marc Bata, bun, perfect, deci îi scoatem. Deci din aceștia patru, eu aleg pe Marc Bata. Pe Marc Bata, el a fost. Îmi plăcea foarte mult de el. Era mai mic de înălțime, Chelios. Ce tare e asta! Chiar mai mic decât mine, să știi că l-am cunoscut personal și am avut plăcerea să stau Ceacăr de vorbă cu el. Ceacăr era mai mic ca tine? Ceacăr nu. Ceacăr era mai înalt decât mine. Cred că are 1,78 Ceacăr. Așa de înalt? Da, părea micuț. El pare mai micuț, dar nu este. Dar deci... Marc Bata era exact profilul meu.
Îmi plăcea mult de tot de el, dar avea o personalitate. Ați avut o relație? Ai avut o relație? Da, am avut. Din comisia UEFA, cu el am fost cel mai apropiat. L-am prins la un... Din un fel de mentor internațional, așa? Nu al meu. E mult spus. E mult spus. Nu al meu personal, dar eu, simpatizându-l încă de mic, l-am prins la un campionat european de tinere, de juniori. Și atunci, evident că m-am dus către el, vorbim și franceză, imediat s-a deschis la față, că na, știi cum e, când le vorbești limba, oamenii se bucură. Și atunci am dezvoltat cu el o relație de amiciție care a rămas chiar și mulți ani după, și după ce m-am lăsat de arbitraj, și el a ieșit din comisie, am mai făcut schimb de mesaje, deci pentru mine a fost așa, ca o bucurie mare că idolul copilăriei mele, Marba ta, uite, el am aici. Dar dacă ar fi să fac dintre aceștia, aș zice... Pierluigi Colina, și calitatea principală care mi-a plăcut la el a fost expresivitatea și faptul că înțelegeai tot ce vrea să-ți transmită din gesturi și din mimica feței. Da? Deci el a transformat un defect într-un avantaj. Și atunci, pentru mine, și eu consideram că orice defect ai avea, dacă a reușit un om care n-are fir de păr și a reușit să devină cel mai expresiv și cel mai bun arbitru din lume, atunci, indiferent ce defect ai, dacă reușești să analizezi bine, poți să-l transformi într-un avantaj pentru tine. Cui părți cel mai înalt, îți place cel mai puțin? Da, și cu, aici mi-ai pus unii înalți, așa, deci îi dau la o parte. Și Colina e înalt, să știi. Și Colina, da. Bine, pe Kim Milton-Nilsson, ăsta ne-a nenorocit. Nu prea îl suportă nimeni din România. Urs Mayer era brigada aia care ne-a tocat atunci, când 2004. Da, la începutul anilor 2000, nu mai țin minte exact, 2004, dar... pentru Euro 2004, cred că a da. Fost. Nu pot să zic că eram fan Kim Milton-Nilsson. Da. Da, când au început să-ți placă să urmărești arbitrii străini? Ok, că era clar pe tatăl tău și pe ăștia de la noi, pe ăștia știai că era, da, erați în gașcă, era în comunitatea voastră. Dar pe ăștia străini, când ai început, care e primul arbitru străin de care ți-aduce aminte? De Marba ta, mi-aduc aminte. Marba ta. Da, da. Okay. Dar să știi că, apropo de arbitrii de aici, ca să revin un pic, eu mergeam cu tatăl meu și ne uitam la meciuri în tribună, da? Și urmăream arbitrii de aici. Și el îmi spunea, uite, la Costică Suceava, urmărește eleganța. Ăsta e principalul lui atu. Vezi cum arată cartonașele, cum vorbește cu jucătorii. La Sorin Corpodean, vezi cât de calm e și cum gestionează cu fața, mimica feței, toate situațiile tensionate de proteste cu un calm desăvârșit. Și atunci la fiecare dintre ei îmi scotea în evidență un aspect pozitiv, o calitate a lor, și mă punea să urmăresc lucrurile astea ca să le învăț și să le aplic și eu în teren mai târziu, știi? Da, bineînțeles, bineînțeles. Actor? Să fii psiholog, actor, atlet. E mult de lucru acolo în teren. Studiai în fața oglinzii? Da, studiam în fața oglinzii. Ce făceai în fața oglinzii? Gestica. Cum arătam cartonașele, loviturile libere. Nu se părea bizar să nu în oglindă la tine? Să primele dăți, să zicem, știi? Și apoi le mai studiam pe teren. Mergeam cu tata și făceam antrenament. Și el era cu fluierul, eu alergam, dădeam turele. Și când îmi zicea, acum dai cartonaș roșu. Pac, pac. Nu e bine. Roșu nu se dă așa. Trebuie să fii mai ferm, că roșu nu e ca galben. Un galben poți să-l dai și cu zâmbetul pe buze, dar un roșu nu merge, că zice jucătorul, după ce că le elimini, mai și râs de el. Și atunci noi discutam lucrurile la detaliu, cum să zic, la cel mai mic detaliu posibil practic de a câștiga jocul, pentru că să știi că marea majoritate a muncii pe care o face un arbitru nu se vede la televizor. Noi vedem analiza fazelor, cum dau cartonașele, dar micile discuții. Când treci pe lângă un jucător și mai spui, te rog eu frumos, ai grijă, sau îi spui, vezi că colegul tău vorbește urât pe la spatele meu, eu l-am auzit, dar atrage tu atenția. Adică mici detalii prin care tu câștigi centimetru cu centimetru meciul respectiv. Frumos! O să revenim la discuția asta imediat, pentru că îți prezint următorul. Deci de aici îl alegi pe Colina, pentru expresivitate. Exact. Hai să vedem următoarele personaje. Sunt două generații, dar într-un fel sunt printre oamenii reprezentativi, dacă vrei, ultimelor două generații de arbitri. Exact. Adică au fost Balaj, Tudor, aia a fost bătălia la un moment dat, asta părea, și acum i-ai avut pe ăștia doi și promovați, și pe Hațegan și pe Covaci, care, mă rog, au ajuns și datorită lui Vasara sunt de au ajuns. Deci eu aleg așa. Îl aleg pe Tudor pentru fermitate și seriozitate. Da. Pe Cristi Balaj pentru eleganță, pe Ișvan Covaci pentru pregătirea fizică extraordinară și ambiția pe care le are,
și pe Ovidiu Hațegan pentru diplomația și abilitatea de a se face plăcut în terenul de joc. Deci dacă e ok răspunsul. Ai văzut ce diplomat și abil. Bun, haideți să readucem unde lucrezi. Da, discutăm, rezolvăm. Și așa, avem nevoie de diplomație. Cu post de ambasador pentru domnul Avram, mă rog. Deci îi alegi pe toți patru. Pe toți patru, da. Îmi sunt și prieteni toți patru, toți mi-au fost colegi. Mi-e greu să pot să fac un clasament al preferințelor mele. Eu lângă cei doi am crescut, cu ei am ieșit prima oară afară, cu amândoi, când s-a introdus acel sistem, dacă ții tu minte, cu adiționali. Da, în spatele porții. Exact, cu ei doi am fost. Deci mi-am aducat aminte de Tudor, cum făceam spatele porții. Deci Tudor în spatele porții, l-ai văzut vreodată cum se comportă? Da, l-am văzut de multe ori. Aveam impresia că urmează să o zbughească în teren să facă ceva. Era la pândă, așa, în permanență. Deci era modul lui de a se menține concentrat, pentru că atunci când ești acolo în spatele porții, e mult mai greu să te concentrezi. Risci să adormi. Da? Foarte mare parte a meciului se desfășoară în altă parte. Da. Și când vine pe tine într-o fracțiune de secundă, te-ai trezit cu o fază în care, și dacă tu erai un pic visător, ai ratat-o. Să știi că e într-o fracțiune de secundă. Și atunci eu săream, de exemplu, săream. Da? Foarte mult. Mă mișcam în continuu ca să fiu în mișcare și atunci să pot să mă concentrez. Fiecare avea metoda lui de a se... Hai să zic o treabă. Da. Apropo de Kovac și de Tudor. Că mă gândeam la ei, o să înțelegi. E Cupa Mondială de Rugby, da? Da. Se desfășoară. O fază în... ce meci? Cred că a fost Scoția cu cine? În fine, meci greu, da? Între două echipe puternice. Scoția, Africa de Sud. Ies doi jucători în tușă, e un placaj de ăsta, cad dincolo de tușă, acolo încep să se hârjonească. Știi că la ei nu e dincolo de hârjoana aia, se trag de tricou, de nu știu ce, dar nu o duc mai departe, că știu că e nasol momentul. Bă, îi cheamă arbitru. Era minutul 22 și mi-au aduc aminte de ce. Pentru că îi cheamă arbitru pe ei doi și îi cheamă și pe capitani și le zice așa, domnilor... Primul lucru pe care vreau să fac este să vă felicit pentru 22 de minute senzaționale de meci. Ați fost fantastici. Mi-a făcut o plăcere să mă uit la voi teribilă. Nu e păcat să stricați asta 22 de minute de meci, un placaj nevinovat undeva în tușă, să vă îmbrânciți și să nu oferim oamenilor ceea ce merită. Ați fost fantastici. Vă rog, restul de 60 de minute să jucați la fel. Bun. Știi de ce mă refer la Kovac și la Tudor? Intuiesc unde mergi, da. De ce? E greu, pentru că eu îmi închipui că în jobul ăsta, și nu am văzut chestia asta de destule ori, la un moment dat când puterea te păcălește, începi să te crezi foarte puternic. Ca judecătorii, ca mult, pentru că voi sunteți judecători, da? Uh-huh. Împărțiți dreptatea. E ăsta un risc și ți se pare că e o chestie pe care, de exemplu, Ișvan trebuie să o repare? Aroganța asta pe care o arată de multe ori? Lucrurile astea pleacă și de la personalitatea fiecăruia, să știm, viața de zi cu zi. Unii oameni sunt mai militaroși, unii sunt mai destinși, alții mai rigizi, unii mai flexibili. Și e greu în teren să ai un altfel de personalitate decât, o altfel de personalitate decât ești tu în viața de zi cu zi, adică să joci atât de mult teatru încât să nu se vadă lucrul ăsta. E foarte greu. Și atunci iese la iveală modul de a fi al tău personal. Ișvan Kovac are foarte mult de pierdut din cauza acestui stil de a fi mai dur, mai agresiv în gesturi uneori și se enervează și intră tare într-un jucător, poate și vorbește un pic mai urât, pentru că, așa cum s-a văzut, apar în presă, se văd lucrurile astea, se văd până la urmă. Da. Știi? Și o să știi că eu l-am simțit că în ultimii ani încearcă să-și schimbe stilul ăsta de comportament și să se apropie puțin de jucători. Eu aici încadrez și acel celebru Camo, de care s-a vorbit Camora, da, îi spunea în cască, da? De o încercare a lui de a fi mai uman în teren și de a se apropia de unii jucători. Da? E potrivită? Potrivită, nepotrivită. Să știi că cu jucătorii cu mare experiență, care sunt lideri, încerci să te apropii de ei într-un fel sau altul. Ai vorbit vreodată la modul ăsta cu un jucător? Cu diminutiv, nu. Sau nu știu, n-am vorbit niciodată cu diminutiv, dar vorbești un pic altfel cu ei, e adevărat. Ok, de acord. Da? Vorbești un pic altfel. Deci eu încadrez, să zicem, asta la un mod stângaci,
de a te încerca să te apropii de un jucător experimentat, un lider, pentru a-ți face meciul mai ușor. De asta e varianta ta. Da, a mea. Că da. Mai e și varianta aia la altă. Stai un pic că e foarte apropiat de clubul ăla și că... Da, eu nu merg în zona aia de speculație. Eu încerc să-mi dau seama la orice lucru pe care îl face un arbitru în teren. Hai să mă înțeleg de ce a făcut lucrul ăsta, din punct de vedere al arbitrului, nu mergând în spate cu speculațiile și așa mai departe. Da. Atunci ești înregistrat, permanent, lucrurile astea sunt transparente, Comisia Centrală ascultă. Dacă tu ai avea legături cu clubul ăla, îi spui cam o, ca să audă alții când ascultă înregistrarea. Deci da, spun că din punctul meu de vedere o face pentru a încerca să fie mai uman, mai apropiat de jucători și să mai spele un pic din imaginea asta de arbitru dur și inflexibil. Pe care o avea și Sandu Tudor, dar să știi că Sandu Tudor în ultimii ani, mai ales după ce nu mai era pe lista FIFA, ultimii doi, era total schimbat față de așa cum îl știam noi. Dar e un fenomen foarte interesant, prin care tu nu ai trecut, că ajungem și la finalul carierei tale. Da. Pe care am văzut, de exemplu, și la Colțescu, care Colțescu s-a umanizat foarte mult după episodul Paris. Asta, deci când nu mai ai în spate sau tresele nu mai sunt aceleași, îmi place cum te exprimi tu metaforic așa. Deci când nu mai ai aceleași treze, parcă nu mai ești, parcă ești un pic mai... Și mă întreb dacă e nevoie, adică de ce trebuie să nu mai fii acolo, să nu mai ai greutatea aia și ecusonul ăla, ca tu să poți să devii mai uman. Adică nu... Ok, o să încerc să-ți explic. Ce cred eu? Cred că este pur și simplu o chestiune de motivație. Care mai este motivația ta în momentul în care nu mai ești pe lista FIFA? Și urmează 2 ani de zile în care nu o să fii pe lista FIFA, o este un risc enorm să te faci de râs la final de carieră și să strici tot ce ai construit în ultimii 20 ceva de ani de arbitraj. Uh-huh, da? Uh-huh. Și atunci în sinea ta, presupun, că încerci să te motivezi să fii din ce în ce mai bun, să nu cumva să greșești, ca să nu strici toată munca aia pe care ai construit o cărămidă cu cărămidă, meci cu meci, până atunci. Și aici încadrez eu, îl încadrez pe Tudor. Da. Pe Colțescu, la fel, mă gândesc care e motivația lui de în ultimii 2-3 ani, exceptând ultimele meciuri, a avut niște prestații foarte bune și era unul dintre cei mai apreciați arbitrii din România. Nu mai dădea galben, nu mai dădea penalti, schimbase complet și comportamentul, da, pentru că la un moment dat a simțit un pericol foarte mare pentru cariera lui, să-și încheie. A simțit pericolul să-și încheie. Și ținând mult la lucrul ăsta și dorind, au devenit mai motivat, mai atent, mai concentrat, alerga mai mult, se pregătea mai mult. Pentru că mai vorbeam cu colegi și îmi ziceau, băi, se pregătește de parcă are 20 de ani, deci trage de el. Probabil pentru el asta a fost motivația, să nu piardă pe final tot ce a construit până atunci și să nu cumva să-l dea afară sau să nu cumva să fie ajungă într-o situație delicată pe final de carieră. Da. Ai vreodată sau ai avut văzând, nu știu, te-ai uitat la rugby, la viața ta? Mă uit, dar nu atât de frecvent cât mi-aș dori, dar nu, mă uit. Întrebarea era dacă ai avut vreodată invidie pe arbitrii din rugby. Pentru că ai văzut acolo, cuvântul arbitrului nu este comentat, nu este discutat, nu e nimic. Deci acolo omul ăla a spus o chestie, vin aia care se face umbră pământului Coloș, când apar, da. 2, 10, 160 de kilograme, vine în fața ta, pune capul așa, tu îi spui ce s-a întâmplat, îl mai și dojenești. Adică mai, băi, dar nu ți-e o rușine? Ăla asta îmi pare rău? Nu e chestia asta în fotbal. Adică în fotbal vine ăla și mai și inventează după meci. Mai aduc aminte că au zis de tine. Nu mai știu cine a zis. De mine, de Cristi, ții minte, de că multe au fost. Urât. Că am zis eu urât, da, ceea ce nu făcusem niciodată. Dar, mă rog. Nu mi te imagina. Da, nu mă caracterizează, să știi că eu le vorbeam frumos întotdeauna. Dar, mă rog, unii au... Adică ai invidie pe să știi că nu i-au crezut nici conducătorilor când au zis, cunoscându-mă pe mine, că nu puteam să zic așa ceva. Nu neapărat invidie, eu înțeleg de ce se întâmplă lucrul ăsta. Și să știi că ăsta este un aspect pentru care consider că s-ar putea să fie foarte greu de implementat viitorul ăsta al arbitrajului cu VAR-ul și anume să se audă ce vorbesc arbitrii în cască în momentele cheie. Da. Aveam așa, mai mult mă amuza. Ziceam, tătune, cum se poate acolo și aici nu. Dar dându-mi seama că e un sistem care așa a fost creat și oamenii ăia, până ajung la nivelul ăla pe care îl vedem noi la televizor, au trecut prin juniorat și de acolo antrenorii asta i-au învățat. Au ajuns la nivelul un pic mai sus și acolo asta i-au învățat. Așa i-au educat să respecte autoritatea arbitrului. Mi s-a părut fabulos. Nu știu dacă în fotbal mai e posibil, pentru că știi și tu ce se întâmplă la copii și juniori. Te duci la meciul să te uiți și este pe copilul ăla care și el arbitru, este o presiune acolo și îl înjură toată lumea și jucătorii simulează. În Germania a venit unul, tatăl unui copil, am văzut în Germania, pe cum am crucit. A venit cu cuțitul
la unul de 16 ani, săracul, arbitrau unul de 16 ani, au spus că incidentele astea sunt tot mai des întâlnite, dacă în Germania sunt tot mai des întâlnite, adică aici pe la noi, prin zona asta. Își mai luau bătaie și la noi, țin minte, când eram pe la legile inferioare, arbitram pe un teren și pe terenul de lângă, vedeam cum arbitrul și-a bătaie de la jucători. Tu nu ți-ai, deci, nu, bătaie nu mi-a luat niciodată. Nu. Așa, scuipați și astea s-au mai întâmplat, dar efectiv un pumn nu mi s-a întâmplat niciodată. Nu știu de ce, poate am avut o abilitate așa, o diplomație, să reușesc să ies din situații tensionate. Dar țin minte că era la primul meci de onoare, campionatul de onoare, și venise familia mea să mă vadă și mama mă filma din tribună. Și după frumos, ce... de altfel. Exact. Și a fost o situație în care am fost înconjurat de jucători și la casă ne-am dus să ne uităm la casetă. Și în momentul ăla camera a început să tremure și se auzea mama cum îi spunea tatălui meu: "Du-te, du-te și ajută-l." Și el îi spunea: "Păi ce vrei să fac? Să sar eu în teren? N-am ce să-i fac. Lasă-l să se descurce." Înțelegi? Da, da, să lasă să se descurce, e important pentru. Da, da, da. Bun, hai să mergem la următoarea tură. Cei vechi. Nu știu, bănuiesc că povești de unii, despre unii ai auzit povești. Pe Crăciunescu, da, și pe Porumboiu, mă gândesc că ai apucat să-i vezi. Da, am apucat să-i văd arbitrând. Pe Nicolae Rainea l-am cunoscut, Dumnezeu să-l ierte. Și pe Neanelu, nu? Și pe Neanelu Igna, evident, că mi-a fost și mentor. Și, da, da, da. Bine că a greșit, Gică Popescu. E bine mers. Genial, genial. Iar deci răspunsul ăsta mi s-a părut extraordinar. Colosal al lui Igna. Este un răspuns de un umor. Exact. Teribil. Un om fin și cu un simț al umorului. Personalități diferite. Pe Adrian Porumboiu nu l-am cunoscut atât de bine ca observator sau ca membru CCA în perioada în care a fost acolo. Mai mult am interacționat în perioada în care era președinte de club și atunci era o interacțiune complet diferită, trebuia să păstreze o anumită distanță. Cu Ion Crăciunescu am avut conflicte majore și arhi cunoscute de toată lumea, care în timp, să știi că ele ușor s-au rezolvat, până la urmă într-un fel sau altul. Iar cu cei doi am avut discuții ample, mi-au fost observatori de foarte multe ori amândoi și am apucat, să zicem, să fur. Aha. Din experiența lor și din fiecare dintre ei, având calitățile lui. Neanelu Igna, de exemplu, de fiecare... era un observator fiind psiholog. Te citea, vedea cum te simți înainte de meci, îți dădea niște indicii despre o echipă sau despre un jucător. Iauzi. Cheie pentru rezolvarea meciului. Deci era extraordinar din punctul ăsta de vedere. Îmi pare rău că acum, cu vârsta, e da, normal să nu mai fie apropiat de fenomen, dar îmi pare rău că nu mai este. Niciodată nu l-am avut observator nici pe Adrian Porumboiu, nici pe Ion Crăciunescu. Nu ai avut. Nu. Ok. Următoarea listă. Care simula cel mai bine din punctul tău de vedere? Pentru că asta e o mare problemă a voastră. Îl avem pe Lăcătuș, care este Dumnezeul căderilor spectaculoase. Inzaghi, la rândul lui, avea impresia că se rupe de la mijloc. Iar Neymar are, vorba aia, nenumărate... Să începe rostogolirile alea. Alea copiii ăia care se rostogoleau. Așa, nu știu dacă am un anume jucător care să-mi fi simulat atât de des încât... dar erau, evident, jucători la fiecare echipă și atunci când pregăteam meciul dinainte, cam știam care sunt cei simulatori. Și ce făceam? Mă duceam la ei înainte de meci și le spuneam: te rog eu meciul de azi, căderile să fie reale, nu teatrale. Da? Te rog eu frumos. La prima mai ușoară, deși era un pic de fault, nu-i dădeam. Ziceam, te-am rugat ceva înainte de meci. Și să știi că înțelegeau. Eu aplicam la sânge prevenția. Din punctul meu de vedere, era mult mai bine să previi decât să sancționezi. Florin Tănase era... Știi, și atunci Tănase, da, m-a păcălit odată. Aha. La un meci la Giurgiu, țin minte, m-a păcălit la o lovitură liberă din preajma suprafeței de pedeapsă. Nu mai știu dacă a ieșit gol după aia sau nu, nu sunt sigur. Dar văzând reluare, am zis, asta e, m-am ars, se mai întâmplă. Da. Dar odată s-a întâmplat, după care n-am mai reușit să mai păcălesc. Era la un moment dat nu mai convingea pe nimeni nici când era real. Adică riști ca fotbalist care simulezi mult să ajungi în partea cealaltă. Te etichetează și arbitrică și ei sunt oameni și ei urmăresc meciurile și ei văd ce se întâmplă și ei discută la cursuri despre un jucător sau despre altul și există exact riscul ăsta de care vorbești tu, să nu-ți mai dea nici când trebuie să-ți dea. Dar Tănase a avut cea mai bună perioadă a lui din momentul în care s-a oprit din simulări. Corect. A început să joace fotbal și atunci au reușit să plece în străinătate. Cât a simulat, cât cădea acolo ușor, nimeni nu-i mai dădea nimic. Care te-ar fi păcălit cel mai...
Ușor. Cred că Marius Lăcătuș. Era fenomenal și cum se arcuia de spate. Țin minte că eram copil și îl urmăream, deci mi se părea fenomenal. Deci că băgai mâna în foc. Băgai mâna în foc a fost lovitura lui Aia cu penalti, Göteborg, da. Aia e colosală, țin minte? Se rostogolește și cu călcâiul trimite mingea spre poartă. Da. Și se tăvălea pe acolo. Și... Da. Da, e o problemă asta. Bănuiesc că arbitrii discută între ei, nu? Absolut. Inclusiv, băi, mă omoară ăla, mă... Nu se poate, trebuie să... E o chestie de genul, trebuie să facem ceva, vreodată, legat de un jucător, la modul ăsta? N-am auzit legat de un jucător anume. Dar am auzit legat de o problemă de genul simulările. Da. Băi, trebuie să facem ceva, nu se mai poate. Și de un jucător niciodată și... nu s-a pus... Băi, ăla ne-a omorât pe toți. Hai să facem să găsim o soluție pentru Știi el. Ce se întâmplă? Se evită discuțiile de genul ăsta, pentru că unul din principiile arbitrajului este să nu pleci de la idei preconcepute. Pentru că există riscul ca unul care simulează, tocmai la meciul tău să fie pe bune faultat și să nu simuleze. Și tu ai idei preconcepute că el e un simulator și se întâmplă de ce vorbeam noi mai devreme, de nu-i mai dai. Da. Și atunci tu încerci să nu ai idei preconcepute și să analizezi doar ce vezi în fața ochilor în momentul respectiv. Și de-aia se evitau discuțiile personale. Dar inevitabil toți vedeam. Adică mi se prezentau faze la curs în care greșisem eu sau alt arbitru și uite, acest jucător simulează aici la faza asta. Același jucător la alt arbitru. Mă uitam și noi unul la altul. Și înțelegi? Dar fiecare găsea modalitatea lui de a gestiona lucrul ăsta, eu vorbind cu ei înainte de meci și în timpul jocului. Ai trăit vreodată următorul sentiment? Te uiți la un meci, e acolo un prieten de-al tău care arbitrează, simulează un jucător teribil și vezi clar, ăla se păcălește, nu avem VAR, e perioada veche, da, pe vechi, așa, dă penalti, iese dita mai discuția și să te gândești, bă, pe salard, la următorul meci, pe jucătorul ăsta. Niciodată, nu. Pentru că eu am considerat că ei, asta face parte din meseria lor. Eu nu consideram simularea așa un lucru atât de grav. Eu consideram că, ok, asta, până și asta face parte din meseria lor. Să știi că este antrenori și noi numeam asta Universitatea Simulărilor. Învață la antrenamente să simuleze. E o nenorocire chestia asta. Învață la antrenamente. Ok, nu ești de acord cu ea, nu sunt de acord cu ea, dar face parte din fenomen și atunci trebuie să o accepti ca atare. Este la fel ca, nu știu, lovitul cu talpa pe tibia adversarului. Nu o să mă gândesc niciodată la jucătorul respectiv, mamă, pe ăsta că a lovit cu talpa acum și e rău și a făcut rău altui om, la următorul meci o să-l ard eu. N-ai cum, pentru că pici în partea ailaltă. Pici în partea în care începi să gândești să le iei personal. Iar acolo în teren tu n-ai voie să le iei personal. Eu le spuneam și colegilor mei că îi mai vedeam uneori încruntat și discutam. Păi, dar de ce ești încruntat în timpul jocului? De ce ești atât de încordat? Care-i miza pentru tine? Nu e nicio miză. Miza ta e să arbitrezi bine. Chit că arbitrezi Steaua Dinamo, chit că arbitrezi Botoșan cu Hermannstadt. Nu contează. Da. Să ieși bine la meci. De ce încordarea aia și tensiunea aia? Înțelegi? Și atunci nu le iei personal și pur și simplu tratezi cu răceală meciul respectiv. Am fost la un meci de copii recent. A 9 ani, 8 ani, 9 ani. Când orice contact la una din echipe era urmat de o rostogolire de aia, o jelanie, o... Și mă gândeam, Dumnezeule, tu ca antrenor nu intervii la așa ceva? Adică nu îi spui lui să se ridice în secunda 2, pentru că na, e o problemă mare pe care nu o realizează fotbalistul român, că ajunge la meci internațional sau ajunge într-un campionat străin, face 2-3 porcării de astea, nu-i dă nimeni fault, îl mai iau și la ochi la o adică dacă încerci simulări de astea în meciuri internaționale. Antrenorul își dă seama, băi, ce am primit, ce material. L-am pe unul care la prima de asta, primul umăr la umăr cade pe jos și simulează. Și atunci, dacă nu înveți de mic să nu faci chestia asta, ori la noi se învață exact ce spui tu. Da, e o problemă, că atunci se formează reflexele astea, să știi. De la copii, juniori și ai niște reflexe și ai ajuns la seniori și pur și simplu le faci din instinct. Simți lovitura, ai căzut în secundă. E foarte greu să corectezi atunci la maturitatea fotbalistică decât să pornești cu niște reflexe corecte. Hai să vedem următorul lot. Cei mai grei antrenori. Nu sunt în lista asta. Nu sunt în lista asta, da. Bravo! Bun, să deci nu că... sunt. Eu ți-am dat pentru că Edi Iordănescu a fost foarte destrimis în tribune în cariera lui și Mudică era tot așa cunoscut. Dan Petrescu nu mai zicem. Dan Petrescu i s-au citit niște chestii îngrozitoare pe buze. Iar la Hagi mi se pare extrem de greu de arbitrat datorită
dimensiunii pe care Hagiu are și a presiunii pe care o pune și mi se pare complicat procesul în sine. Dar care sunt? Hai, bagă-mi... Eram tânăr arbitru de Liga 1 și m-am trezit între băncile de rezervă unde era Florin Halăgean pe de-o parte și Viorel Hizo în partea cealaltă. Scuză-mă, gata. Înțelegi? Pistol cu apă, ce l-aș mai include și pe Sorin Cârțu ca un antrenor dificil pentru rezerve și pentru arbitrii în general. Ce făceau? Dă-mi exemple. Permanent proteste. Dar nu la nivel, atunci nici măcar nu se filma sau altceva. Deci erau pe tine în continuu, în continuu, în continuu. Tot meciul tu îți luai de la ei în continuu presiune. Tu pentru central. Tu pentru central. Tu pentru vorbesc central. Acum din punct de vedere, pentru că atunci când sunt la centru mi-e greu să-mi dau seama că nu sunt atent acolo. Dar ca rezervă vorbesc, pentru că le-am fost și lor, tuturor din lista asta, cred că am fost rezervă și la ei și parcă n-a fost atât de greu de gestionat lucrul ăla decât cât era cu, poate eram și eu mai tânăr și la început, cu Sorin Cârțu am o poveste fabuloasă, nu știu dacă am mai povestit-o, nu-mi dau seama, la un meci, nu mai știu, m-am jurat. Ok. Ceva de genul ăsta. Și m-am dus și i-am dat roșu. Era în central. Era în central, da. Și sau, nu știu, l-am jurat pe cel de al patrulea oficial, ceva de genul ăsta. Și el atunci a venit la mine și a făcut gestul de scuze și de fapt el, vorbele lui nu erau deloc de scuze, astfel încât pe mine m-a pus în postura de a se trezi că l-am dat afară și uite, el își cere scuze, țin minte că urmăream meciul după și comentatorii ziceau, uite, o atitudine absolut normală și frumoasă, omul chiar își cere scuze și recunoaște, de el spunea, ai venit să mă faci, ai venit să mă execuți, adică vorbele lui erau total altfel decât gesturile din momentul respectiv. Ce fabulos. Bună e asta! Fabulos! De el avea dibăcia să știe că dacă face așa la televizor... Eu ce puteam să zic? Să scriu un raport după că după ce am dat roșu, de fapt m-am jurat. Unde, domne, uitați-vă că îmi cer scuze, ce a fost extraordinar. Dar mie mi-a plăcut chestia asta, nu m-a deranjat deloc, să știi. Și am avut după aia o relație bună cu el. E și o poză celebră în presă în care el mă pupă pe mine pe chelie după un meci Craiova-Steaua, foarte greu și cu tensiuni mari și cu meci tare de tot. 1-1 se terminase și el vine la mine și zice, bravo copile, și m-a pupat pe chelie. Deci practic... și presa a surprins momentul exact... Practic Halăgean, Hizo, Cârțu. Da, da, cam sunt... așa aș face eu un top, să zicem, pe care i-am prins și eu ca al patrulea oficial, ca rezervă. Cu Dan Petrescu am avut o relație foarte bună. Da. Nu, cred, nu l-am dat niciodată afară. Cred că nu i-am dat niciun galben în toate meciurile pe care le-am arbitrat și l-am arbitrat de foarte multe ori. De foarte, foarte multe ori. Pentru că mergeam, cu GFR-ul. Mergeam și vorbeam cu el înainte, să știi. A, da? Da. Îl rugam frumos să încerce să se comporte civilizat, să-i spun că anumite comportamente pe care le are pe noi, ca arbitrii, ne obligă să sancționăm, că eu nu-mi doresc lucrul ăsta, nu doresc să fim să te dau afară. Da. Dacă tu faci asta, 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 eu n-am ce face, sunt obligat, prin legile jocului, să vin să te dau afară. Logic. Și atunci logic. Omul să știi că, în general, cam înțelegea, cu Marius și Mudică s-au mai întâmplat niște lucruri, țin minte că am fost rezervă la un meci în care se mai apleca el, mai arăta un deget, mai... deci erau niște lucruri pe care le-am văzut după la televizor, că în timpul meciului nu le-am remarcat. Da, se apleca la public? Sau la public. La public. Da, alea cu degetele, degetul mijlociu. Îl înjurau din tribune și el se mai întorcea, mai făcea un gest. Meci la Pitești cumva, cu Steaua, Astra Steaua? Da, la Astra Steaua, da. exact. La Pitești, am înțeles. Da. Da, și cam minte. Astea erau cu Edi Ordănescu, cu el personal n-am o problemă, din contră, eu îl stimez și am avut o discuție cu el după ce m-am lăsat de arbitraj, lucram la Liga Profesionistă de Fotbal și mi-a zis că, domne, n-am nicio problemă, n-am ce să-ți reprezint toată cariera asta, deci nu mai avea niciun rost să-mi spună, că nu mai eram arbitru, știi? Da, chiar te-am apreciat că tu discutai cu noi. Foarte multă lume îmi spunea lucrul ăsta. Doamne, noi te-am apreciat că vorbeai cu noi. Da. Și asta încerc și eu să le spun arbitrilor și prin emisiunile la care particip. Da. Vorbiți, mă, că sunt și ei oameni. Nu sunteți voi acolo Dumnezeu pe pământ. Rolul vostru ca arbitru nu e ăsta. Ai o problemă. Vorbiți cu ei, priviți în ochi pe oamenii ăștia, că asta vor, de fapt, să te simtă uman, să nu te simtă robot. Da. Ok. Da. Următoarea listă, cei mai complicați patroni. Ca presiune, cum simțeai tu din exterior? Eu am luat pe ăștia pentru că erau poate cei mai vocali dintre toți, da? Gigi, Borcea, Iancu, Porumboiu, poate tu Mititelu, i-am prins pe toți, adică. Da. Deci era perioada în care Steaua, Dinamo, Timișoara, Vaslui, Urziceni, Craiova, cu cuplul meme Dan Petrescu, Craiova lui Mititelu, că atunci nu erau două. Da. Oțelul, orice meci oțelul mai puțin, că inaltii de la Piatra Neamț, da? Neaja nu era așa vocal, nu facea de el lucra pe dedesubt. Orice meci între astea șapte echipe pe care ți le-am enumerat, să zicem, da?
era un festival de scandaluri. Da, și la Brașov, înainte și după, Neculae, da? Și ăla era... Da, și Neculae era foarte vocal și... Deci erau, în perioada aceea erau foarte mulți de nivelul ăsta maxim de... La Dinamo țin minte că nu era doar Cristi Borcea. Ișeau mai mulți odată. Era Borcea, Badea, Turcu, Con... Badea mai echilibrat. Badea mai echilibrat, dar... Con nu era, Con când mă și Con uneori. Contondent, așa în declarații, da. Și... Toți erau foarte dificili din punctul ăsta de vedere. Eu nu prea am interacționat cu ei. Cu Marian Iancu m-am întâlnit odată în avion. Mergeam spre Timișoara și ne-am nimerit în același avion, dar ne-am întâlnit când coboram din avion. Era un meci dificil cu vasluiul lui Adrian Poruboiu. Da. Stai să mai ce meciuri erau atunci. Da. Cu Nadi mă vedeam... Te-ai simțit vreodată jignit de vreun interacție? Adică stă, păi, să ți se pară, domnule, e nu se poate. Adică s-a ajuns prea departe în ceea ce te privește. Ca persoană să fi simțit, uite, m-a jignit ăsta într-un anumit punct, încât, nu știu, să-ți spună prietenii, să-ți spună familia, soția. Nu mi-aduc aminte de jignire, efectiv, pentru că ei public de obicei nu prea jigneau, adică spuneau, a venit să mă facă, nu, unul singur m-a jignit, și aici pun ghilimele de rigoare, dar s-a întors tot împotriva lui și o să înțelegi de ce când îți zic despre ce e vorba. Vasile Turcu, Dumnezeu să-l ierte, a zis despre mine că sunt pitic. Doamne, ce caută acest arbitru piticul ăsta să ne arbitreze pe noi? Și apoi el fiind la rândul lui mic de toată înălțime, toată lumea de fapt a râs de el, ai bă, încep tu să zici că e pitic, da. Când tu de fapt e și mai mic. Da. Deci asta a fost singurul atac așa la persoană, la modul jignitor. În rest, ei puneau presiune, că a venit să ne facă, că a venit să ne execute, că Jaf armat. Asta erau de fapt, dar nu te jigneau să te jignească efectiv. Știi? Și ai simțit înaintea vreunui meci atâta presiune încât să nu știu, să fie aproape insuportabil, să ți se pare, să-ți fie frică când intri în meci? Presiunea vine treptat. Evident. Și... adică să fie un meci, să-ți dai seama de dimensiunile meciului, de moment și de încărcătura și chiar se întâmpla să închizi tot, televizoare, presă, tot sau nu aveai problema asta? Nu aveam problema asta, urmăream presa și să știi că cine spune că nu, eu nu cred asta. Aia cu domne, eu nu mă uit, eu nu văd, eu nu cred așa ceva. Nu știu, fiecare cum gestionează. Da. E o părere personală că nu se poate lucrul ăsta pentru că nu poți să trăiești complet izolat, nu citești, tu citești un prieten, îți spune ăla, te sună mama, te sună sora, te sună... Da. Deci nu te lasă oricum să nu te uiți. Dar nu mi-aduc aminte de un meci în care să simt că gata, este insuportabil, nu mai pot, am nevoie să nu mai aud, să nu mai... Nu mi-aduc aminte. Okay. Presiunea pur și simplu pentru mine întotdeauna a fost să iasă bine meciul, să nu greșesc, să iasă bine. Dar în perioada cât era tatăl șef la CCA... Și unul dintre oamenii ăștia se apuca să vorbească de el. Cum era? Și urma să-i arbitrezi meciul. E o chestie foarte personală. Adică în momentul în care cineva se ia de tatăl tău... Da, dar eram obișnuit. Gândește că am stat în tribună la meciurile lui. Îl înjurau, că el era și asistent. Da. Și i-auzeam, îl înjurau acolo la margine oamenii aia și eu, copil fiind, i-auzeam pe oamenii aia cum îl înjură pe tatăl meu. Deci eram călit, eram trecut prin ele. Nu mă deranjau absolut deloc. Eu îmi dădeam seama că ei, de fapt, voi să spun, este și un mod de... Joacă și ei teatru. Da. Pentru că, de fapt, ce urmăresc? Nu urmăresc te atace pe tine personal. Urmăresc să obțină ceva. Da. Ce? Să greșești eventual în favoarea lor sau să nu greșești în defavoarea lor. Astea două sunt cele două variante pe care le au ei. Și atunci, dacă îți dai seama de lucrul ăsta, nu mai e personal. Ok. Înțelegi? Nu mai e personal, pur și simplu. Și când se scria de mine în presă că nu știu ce, că sunt slab, că ar trebui să fiu scos de diverse persoane, nu contează. Nu le iei personal. Eu nu le luam personal niciodată. Și atunci treci mai ușor peste ele. Dar să știi că ăsta e un antrenament dur în timp, așa, mai ales când e vorba de familie, așa cum spui și tu, și e dificil pentru un copil să-l audă pe unul că îl înjură pe taică. Pe vremea aia tata se mai întorcea la ei. Le mai răspundea. Da? Lasă, bă, că te iau eu, te fac eu. Ce, bă? Și atunci era un dialog acolo între ei. Da. Așa erau vremurile atunci, erau complet diferite față de ce e acum. Pe de altă parte, povestești că ai crescut în familie, sau mediul în care ai crescut era cu arbitrii. Cu da, mulți arbitri. Foarte mulți arbitri. Unii dintre ei au devenit conducători de club. Da? Da. Mă gândesc, Valeriu Argăsar arbitra foarte mult cu tatăl tău. Da, era în brigada Zota lui Porumboiu. Deci ei aveau brigada lor, Porumboiu la centru, tata și Argăseală la linie. Exact. Arbitra meciuri și cu Zota. Da, da. Pe oamenii ăștia, bănuiesc cel puțin, îi știai de când erai mic. Da, adică, de copil. Ai avut vreodată interacțiuni de genul, nu știu, să vină unul dintre ei la tine... Ai, bă, Marius, bă, ne știm de când erai... Bineînțeles. Ei încercau orice. Știi? Serios? Da, da. Aveau diverse texte. Unii dintre ei aveau unele texte de genul...
ai venit tu, gata, suntem liniștiți. Știm sigur că totul va fi bine. Înțelegi? Și atunci... Porumboi unde era? Neadi așa zicea. Așa zicea. Da, nu-mi fac griji, ai venit tu, din punctul meu de vedere știu sigur că meciul va ieși bine. Ăsta era textul lui, știi? Și te mai aștepta la pauză în tunel, dar nu spunea, nu te jignea cel puțin pe mine, nu m-am jurat niciodată la meci. M-am fi jurat în tribună, dar asta n-aud, dar te aștepta pe tunel prin simpla lui prezență. Puneau un pic de presiune pe tine, înțelegi? Și încercau tot felul de discuții de genul ăsta, știi? Neavali niciodată n-a venit să-mi spună ceva. Ne-am întâlnit de obicei după meci, venea, îmi dădea noroc, felicitări și pleca. Cam asta a fost atitudinea lui față de mine. Probabil din respect pentru familie, pentru tatăl meu, știind că se cunosc de atâția ani, poate le-a fost jenă să vină și să încerce mai mult de atât sau bine, să mă jignească. Realitatea e că n-am auzit de Vali Argăsală să... Adică la FCSB, dacă era cineva să pună presiune, nu, nu mai am aminte de Argăsală. Adică Meme Stoica venea, el era... Argăsală venea după meci, în majoritatea cazurilor, saluta brigada de arbitri, dădea noroc, spunea felicitări dacă n-aveau probleme, dacă aveau probleme, ziceau asta e și pleca. Deci nu jigniri, nu țipete, nu urlete, nu picioare, nu știu cum am mai avut pe alte stadioane. Deci nu, a fost o atitudine ok. Bun, și acum ultimul set din alegeri vizează noul tău job, dacă vrei, pentru că ești specialist în arbitraj, da? Avem aici patru dintre oameni, din păcate unul dintre ei nu mai este printre noi, Dan Lăzărescu. Dan Lăzărescu, Dumnezeu da? Să-l odihnească. Dan a fost, Dan și Ion Crăciunescu cred că au fost primii, da? Ei au fost pionierii, dacă vrei, a analizei TV, a fazelor de arbitraj. A chestie pe care o faci și tu în momentul de față. Cristi Balaj a fost o perioadă la noi, Costel Zota este la noi, Ion Crăciunescu ți este coleg. Care, dacă ai luat, dacă ai furat ceva de la ei, care ți s-a părut cel mai ok? Fiecare avea stilul lui. Acum îți dai seama că eu l-am prins și pe Crăciunescu când mă făcea varză la televizor de fiecare dată. Indiferent dacă era bine sau rău, mă făcea varză. Dar asta a avut el o problemă personală cu familia mea mai mulți ani de zile, care, repet ce am spus mai devreme, în timp s-a rezolvat de la sine. Costică Zota îl cunosc de când eram copil. Și atunci îl urmăream și la televizor. Pe Dan Lăzărescu l-am văzut puțin și Cristi avea un stil al lui mai aparte, mai diplomatic, mai ardelenesc, așa, mai lent. Eu am încercat să fac lucrurile diferit. Okay. Adică pe mine nu mă interesează să transmit un verdict. Pe mine mă interesează să explic de ce a greșit arbitru, ce trebuia să facă, ce spun legile, ce spun instrucțiunile, adică mult mai multe informații decât să zic, aici trebuia penalti, a greșit arbitru, punct, am dat verdictul și la revedere. Și atunci, ăsta este, să spunem, ceea ce încerc eu să aduc plusul valoare în momentul ăsta pentru publicul care mă urmărește. Să-ți intre un pic în mintea arbitrului și să-și dea seama ce gândește, ce spune, ce spun între ei arbitrii în anumite faze, de ce a făcut gestul ăla, de ce a luat decizia aia. Înțelegi? Adică un pic să merg mai departe decât a da un simplu verdict. Erai curios de analize la... să vezi analizele lor când arbitrai? Da, bineînțeles că eram curios, urmăream. Pentru că, din ce știu, unul dintre reproșurile pe care arbitrii activi întotdeauna l-au vis-a-vis de analiști este cel legat de cât de abdatat sunt. Este un reproș pe care l-am auzit de foarte... Hai mă că... Din partea ăstora care sunt și care primesc, evident... constant update-uri și schimbări de legile jocului, abar n-am, tot ce se petrece, da? Că ăsta e un mecanism viu, așa, tot apar noutăți. Ai avut și tu chestia asta? Să simți, adică să fi primit un verdict și să... Păi nu e ok, că nu... E... De foarte multe ori. Și mă frustra faptul că nu puteam să spun public. Stați, domnule, puțin că regulamentul spune altceva, înțelegi? Simțeam frustrarea asta de foarte multe ori ca arbitru activ. Bun, și ai ajuns într-un punct foarte corect și foarte... care ne frustrează și pe noi. Da. Lipsa de comunicare. Incapacitatea de a putea... chestii pe care o vezi la noi, care deja în vest începe să se schimbe. În Germania, arbitrii după meciuri explică, unor chiar cu antrenorii alături de ei, explică faze. Au voie la interviuri, la flash interviuri, în care își explică momentele... cum să spun, definitorii, dacă vrei, deciziile definitorii ale partidelor. Să știi că unul din punctele cu care a venit Vasaras, când a devenit președinte CCA,
era intrarea într-o nouă eră de comunicare și transparență a Comisiei Centrale. Acum 9 ani de zile, când a devenit președinte CCA. Într-o lume în care totul este transparent, așa cum spui și tu, arbitrii ies la interviuri, au început experimentele să se audă comunicarea VAR și să fie totul transparent, să înțeleagă lumea, noi încă mai trăim în această opacitate de ev-mediu fotbalistic, ca să mă exprim plastic, și de o lipsă totală de transparență, cu excepția mega crizelor. Este o criză imensă și lumea fierbe că ce-o fi zis în cască, că i-am citit pe buze. Cum a fost cazul la meciul CFR Cluj cu Petrolul? Abia atunci se iese și se explică și se arată un minim de transparență care cred eu că ar trebui să fie o regulă la Comisia Centrală. Noi suntem contra trendului. Înainte era o explicație. Dom'le, UEFA, FIFA nu ne lasă, că și nici ei nu fac. S-au schimbat și acolo, s-au schimbat în majoritatea țărilor civilizate. Încă ceva, asumarea responsabilității. Dacă ai văzut, există comisii centrale care ies și spun a greșit arbitru, ne cerem scuze. Asta înseamnă să-ți asumi răspunderea. În Anglia, am văzut în Spania, am văzut în Germania, da? Da. E, ce înseamnă asta? Înseamnă că-ți asumi răspunderea. În momentul în care eu îmi cer scuze, eu mi-asum răspunderea. Publicul zice, da, domnule, uite, au greșit ăia, s-a cerut omul scuze, deja mai mult de jumate din problemă s-a rezolvat. La noi nu. La noi suntem în continuare, nu vorbește nimeni, liniște de plină, totul se află pe surse, delegările, cine e, unde e, ce-o fi zis ăla, arbitrii săraci puși în situația în care n-au voie să vorbească, pentru că eram și eu în acea situație, n-ai voie să vorbești. Da. Ei acum ce fac? Din câte am văzut, unii dintre ei mai vorbesc ei cu colegi de-ai tăi din presă, de-ai noștri, că acum și eu să zicem sunt în presă, da? Și spun... I-am spus asta, dar n-a vrut să mă ajute. Tocmai ca să se disculpe într-un fel și să spună ce s-a întâmplat acolo, când lucrurile astea ar trebui să le spună Comisia Centrală. Să analizeze faze, să vină să ne explice. Nu știu de ce nu se întâmplă lucrul ăsta și de ce Chirios Vasaras preferă modul ăsta învechit de comunicare în era asta a online-ului, a transparenței în care trăim noi acum. Cum vezi analizele lui Vasaras de la sfârșitul unor etape? Ele au diferit așa în timp, cu excepția ultimei analize în care au fost trei faze majore în care a spus că arbitrii au greșit, el în general încerca, de fapt, să acopere. Să în sensul că să găsească acel mic element pe care îl cauți cu lupa, care să fie în favoarea deciziei, evident greșit arbitrului. Care te-a enervat cel mai tare? Adică care ți s-a părut strigătoare la cer? Mie, de exemplu, mi s-a părut strigătoare la cer analiza de la, îți spun sincer, de la... Rapid FCSB. Pe, după, la cea la care a făcut erată până la urmă. La aia la care a făcut erată, da. Da. Deci aia cu intrarea lui Onea, după care Dragoș Grigore pe Companio. Pe așa, acum, mi s-a părut, nu pentru că e FCSB și că e, vezi, Doamne, că tendința există, ai văzut și tu, să comenteze anumite echipe mai mult decât altele. Dar mi s-au părut niște decizii groaznice de arbitraj și după aia să vii să o dai așa pe după vișin, mi s-a părut tu ai avut așa o decizie de care ți-a aduce aminte, care să fie... Etapa aia au fost mai multe și Robis o ținite la, au avut un atac cu talpa de, exact din spate, cu talpa direct pe tendon, ceva îngrozitor de privit și tot la fel a spus că nu, că a făcut bine arbitru, că a dat galben, deci astea sunt de obicei fazele la care el greșește și sentimentul meu este că totul pleacă dintr-o incapacitate de a-ți asuma răspunderea. Atunci când spui a greșit Covaci la faza asta, a greșit Bârsan, a greșit Feșnic, într-un fel e și răspunderea ta. Ok, bă, ăștia greșesc cu atât de două, de trei, dar tu ce faci acolo? Și atunci eu cred că de aici pleacă. Îi acoperă, îi acoperă, tocmai pentru a nu-și asuma deloc răspunderea greșelilor lor din teren. Corect. Tot timpul se face analogia asta între arbitri și fotbaliști. Și chiar Vasara s-a făcut-o și a spus că cei fotbaliștii nu ratează, dar să știi că analogia asta se întoarce împotriva lui. Pentru că atunci când fotbaliștii nu au rezultate, cel care pleacă de obicei este antrenorul. Deci dacă ar fi să facem analogie, când arbitrii nu au rezultate, nu au cum să fie vinovați doar ei. Este vinovat și antrenorul lor. Cine e antrenorul lor? Chirios Vasaras. El de-aia nu recunoaște greșelile, ca să nu-și asume și el o parte din responsabilitate. Presiunea a fost enormă la etapa aceasta în care el a trebuit să recunoască. Toată lumea a spus, doamne, nu se poate să acoperi tot, dacă ții minte, cred că și pe tine te-am auzit toată în emisiune, doamne, acoperă chiar tot, nu se poate așa ceva și eu am spus-o, trebuie să recunoști la un moment dat când este evident și eu sunt convins că i-au spus prin federație, fă analiza, dar nu mai tacotită, că au greșit evident, dă-o încolo de treabă. Și atunci s-a văzut și el pus în fața faptului de a fi nevoit să recunoască că au greșit, dar ceea ce m-a amuzat și mai tare a fost că sunt sigur că cineva i-a zis să-și ceară scuze.
pentru că el spune în discursul lui de acolo, aș putea să-mi cer scuze, dar nu ne-ar ajuta cu nimic. Dar eu îi înțelegi. Mi s-a părut fabulos. De unde pleacă asta? Cineva i-a fi zis, domne, pentru greșelile astea trebuie să-ți cer scuze. Iar el a ales să spună, aș putea să-mi cer, dar nu-mi cer. Da, nu-mi cer. Da, da, da. Dar ți se pare coincidență faptul că singurele momente în ultimii, da, în anul ăsta și ceva de var, în care am putut auzi dialogul VAR central, au fost cele în care a trebuit să fie scos Ișvan Covaci din culpă, că n-am auzit altcândva. Deci am auzit la meciul Craiovelor, da? Cu Covaci, Hands, faza o știi, din confirm, zi. Confirm, da? Și am mai auzit la la CFR Petrolul, tot Covaci, cu, mă rog, inexplicabila lipsă de a urmări da, și controversa cu cititul pe buze care până la urmă s-a dovedit a fi altceva. Da. Dar ambele au fost precedate de informații pe surse. Ambele. Da, au fost multe informații că pe surse că, de fapt, și în rest. Varul i-ar fi zis nu e adevărat, n-a fost hands și ei v-au zis nu vreau să vin. Țin-te că a fost o întreagă discuție și atunci i-au sărit să confirme că, de fapt, Varul i-a dat credit. La aceasta a fost o mega controversă legată de cititul pe buze. Dă tu pentru Petrolul, eu nu dau. Ceea ce până la urmă s-a dovedit a fi fals și n-a fost asta. Și pe de altă parte, Ișvan Covaci la ora actuală este arbitru numărul 1. Aceste lucruri care apar la noi în presă, se citesc și în străinătate, să știi. Și Comisia UEFA, atunci când apar controverse, mai ales atât de grave încât el să fi zis nu vreau eu să dau pentru o echipă penalti. Când crezi e ceva că... atât de grav, eu zic că ajunge și acolo și s-ar putea pentru protecția imaginii lui pe plan internațional, Vasara să simtă nevoia să iasă să-l apere. Dă-mi voie să am dubile mele că se întâmplă ceva la nivel internațional, pentru că deci nu știu, ai noștri cresc în momentul de față și mă gândesc, tu vezi vreo altă explicație pentru postarea lui Vasaras în afară de lobby-ul ăsta teribil pe care îl faci, pentru că e clar că face o muncă uluitoare de care nu a beneficiat nicio generație de arbitri. Da, munca pe care o face extern este de cel dacă era ministru de extern al Federației Române de Fotbal, astăzi nu ne opream, din păcate, e și ministru de interne. Acolo lipsește. Blestemul nostru este că e și ministru de interne, că dacă era doar de externe, era Titulescu, nu altceva. Da. Ok, mie mi se pare că felul în care, indiferent ce fac în campionat băieții ăștia, da, ei n-au nicio problemă externă, mi se pare că asta mă face pe mine să cred că nu ascultă afară. Da, să știi că greșelile în general nu sunt urmărite, fazele greșite din campionat. Dar când apar controverse legate de reavoință sau că a spus cineva în cască, sunt convins că informațiile astea ajung la UEFA. Okay. Dar apropo de ce ai spus tu, ceea ce observăm noi în ultimii ani, că pe plan internațional au prestații foarte multe și foarte bune și în țară se întâmplă multe lucruri care poate n-ar trebui să se întâmple, pleacă de la stabilirea priorităților de către Comisia Centrală a Arbitrilor. Care este prioritatea lor? Este Liga I sau este UEFA, FIFA și așa mai departe? Este evident că în momentul de față Liga I nu este o prioritate pentru CCA. Este prioritate ce fac arbitrii în cupele europene. Înainte era total invers. Ca să ajungi să arbitrezi în cupele europene, trebuia să fii foarte bun în Liga I. Era un premiu. Te mai trimiteau în Arabia Saudită ca un premiu. Nu după greșeli majore și scandaluri în care a fost Covaci. Da, bine, toată lumea nebunește. Era cu 10 zile înainte, cred că, delegarea okay, lui era Covaci. Era făcută delegarea. Nu dau pe Covaci exemplu, vorbesc în general. Da. Da? Existau, ceea ce eu, ok, poate nu eram de acord, primei delegările internaționale și unii președinți de Comisie Centrală ți le luau dacă tu aveai prestații dezastroase în campionat. Da? Ok, nu sunt de acord nici chiar așa, dar discuții în care să le explici arbitrilor că pentru ei prioritatea trebuie să fie Liga I, trebuie purtate permanent. Trebuie să înțeleagă și să-i responsabilizeze că aici, pe noi, ce ne interesează? Mă interesează pe mine, care arbitrează în Champions League. Ok, mă uit cu simpatie, dar aici se uită lumea, aici trăim. Da, ai ajuns pe lista FIFA, pentru că întâi ai performat aici, în Liga I. Dar dacă lucrul ăsta nu se întâmplă și nu se face trecerea asta de schimbarea priorității pentru CCA, atenție, deci pentru CCA, prioritatea trebuie să fie Liga I. Și, pe plan secund, ceea ce fac arbitrii în cupele europene. Mai sunt influențe, din punctul tău de vedere? Mai sunt arbitri, pentru că există asocierile astea, care sunt
istorice, unele dintre ele, altele ni le reamintim o dată la nu știu cât timp, între diversi arbitri și cluburi. Kovaș, CFR Cluj, Colțescu, FCSB, etc. Crezi că mai sunt influențe? E greu de spus, niciodată nu m-am avântat așa să fac speculații, atâta timp cât n-am informații și tot ceea ce văd este ceea ce se întâmplă la televizor. Dar este inevitabil să se întâmple lucrurile astea. Și pentru a le evita, ce trebuie să faci? E o chestiune foarte simplă. Bă, nu-l mai da pe Kovaș la CFR, tu-l dai exact când apar cele mai mari informații, au fost acum o lună de zile, cele mai mari scandaluri cu apartamentele, controverse. Păi mă pun și eu în locul lui. Eu aș fi spus lui Vasară, te rog eu, schimbă-mă de la meciul ăsta. Îți dau cuvântul meu de onoare. Dar înțelegi chestia cu... Nu se poate să mă dai aici când toată lumea mă acuză că eu sunt omul CFR-ului și tu peste 200 mâna o dai la CFR. Lasă-mă și mine să treacă o perioadă, să mai scadă un pic din tensiunea asta, pentru că vrei, nu vrei. Eu, asta este o formă de presiune, să știi. Corect. Când toată lumea spune, ești omul CFR-ului, de fapt, ceea ce se urmărește este să greșești în defavoarea CFR-ului, să te facă. Există două lucruri pe care le poți face. Unu, să greșești în favoarea CFR-ului, sau doi, să greșești în defavoarea CFR-ului în urma acestei presiuni. Niciuna nu e bună. Niciuna din cele două variante nu este până la urmă cea mai bună. Înțelegi de ce Ișvan Kovaș ar locui în Cluj, dar n-ar recunoaște că locuiește în Cluj? Nu știu dacă chiar locuiește în Cluj. Ok. Da, nu sunt sigur că el chiar locuiește în Cluj. Dar dacă ar fi așa, ai înțelege de ce? Nu. Ai spune că stai în Carei când tu locuiești în Cluj? Nu. Dacă cineva locuiește într-un anume oraș, consider că e normal să spună orașul în care locuiește fără niciun fel de probleme. Bun. Ți se pare corect ca arbitrii bucureșteni să fie avantajați, ei să poată să arbitreze orice echipă din România, în timp ce un craiovean să nu poată să arbitreze nicio echipă din Craiova, un clujan să nu poată să arbitreze nicio echipă din Cluj? Înainte, de unde a plecat toată asta? Înainte n-aveau voie să arbitreze nici arbitrii bucureșteni, decât dacă jucau echipele între ele. Da. Steaua Dinamo, FC Național cu Sportul Studențesc, care erau atunci, Rapid. De ce? Pentru că ieșeau scandaluri, domnule, ăla din București. A existat regula asta. După care, fiind atât de multe echipe de Liga 1 în București, ajungeau de erau anumite etape și arbitrii bucureșteni n-aveau cum să arbitreze niciun meci. Pentru că dacă toate jucau cu altă echipă, deja mai mult de jumate din etapă nu aveau voie. Și atunci au ieșit tot felul de probleme, pentru că cei mai mulți arbitri erau din București. Bucureștiul, centrul cel mai mare, 2 milioane și ceva de locuitori, automat dădea și cei mai mulți arbitri la nivel înalt. Lucrul ăsta s-a schimbat în timp și arbitrii FIFA aveau voie să arbitreze București, provincie, București, provincie, București, provincie, și până la urmă s-a ajuns că orice arbitru din București poate să arbitreze. Motivele... Să știi că lucrurile sunt diferit în București față de provincie. Adică dacă arbitrează Colțescu, Craiova cu Hermannstadt și greșește în defavoarea Craiovei, s-ar putea pe stradă prin Craiova să-și mai ia niște înjurături. În București nu se întâmplă. Mie, în personal, nu mi s-a întâmplat niciodată și am greșit în favoarea sau în defavoarea Stelei, Dinamo, Rapidului, dar niciodată nu s-a întâmplat să vină unul să-mi zică... Dar sunt convins că în provincie, acolo unde sunt de orașe... De asta zici că sunt ca să fie protejați de... concitadini? Pentru că ei trăiesc acolo în comunitatea aia, să știi. Și eu sunt convins că ei nici nu-și doresc să arbitreze echipele... Nu din cauza că există suspiciuni că sunt apropiați de echipele pentru că sunt orașe mai mici și atunci se... Cum să spun, una este la 2 milioane jumate și suprafață pe care o are Bucureștiul, șanse să mă întâlnesc eu cu tine, nu știu dacă ne-am întâlnit vreodată pe stradă. Exact, okay, da, bun. Sau poate odată, da. Vorba bine. Da. Acolo, la Bistrița, de exemplu. Da. N-ai cum să nu te întâlnești, dacă tu ești arbitru din Bistrița cu Jean Pătrunelu, Dumnezeu să-l ierte. Te întâlnești, că nu și îți dai seama că dacă ești arbitru Liga 1 din Bistrița, te știe toată Bistrița. De-astea... Te știe toată lumea pe stradă. Eu m-am în București lumea te mai și ignoră. De asta nu că te înjură lumea, m-am gândit ca să nu se creeze suspiciunea asta că ești găzdar sau că ești, mă rog, poate pe echipa din orașul motiv, tău. Poate fi și ăsta un motiv și să știi că la București nu se aplică. De ce? Pentru că ei consideră că sunt atât de multe echipe în București sau în jurul Bucureștiului încât... Dar până la urmă, dacă te faci arbitru, nu ar trebui să am încredere în tine că poți să arbitrezi orice meci? Ba da, absolut, așa ar trebui. Dar repet ce am spus mai devreme, cred că o fac și pentru protecția lor. Să nu-i expună pe ei în comunitatea în care trăiesc cu familiile lor la niște lucruri care nu pot fi neplăcute la un moment dat. Dacă tu, conducător în Comisia Centrală a Arbitrilor, vrei să influențezi într-un fel un arbitru, care sunt modalitățile? Vorbești direct? Când se greșește pentru o echipă,
nu-l pedepsești sau nu-l reții de la delegări cum l-ai reține în mod normal și ăla începe să se gândească, ok, deci am greșit pentru ăștia, n-am pățit nimic, data viitoare mi se permite să greșesc. Prin observatori, prin... Cum crezi că se operează? Nu cred că se mai operează niciun fel, pentru că în momentul de față nu mai ai cum, pur și simplu. Observatorii știu ce au de făcut, unii dintre ei nici nu mai vin la arbitrii înainte de meci. Da. Înainte ne întâlneam cu ei, stăteam cu ei de vorbă, mai aruncau cu tot, apropo. Uh-huh. Acum nici nu mai vin la meci. Doi la mână. Arbitrii vorbesc, spun. Uite, ăla mi-a zis cu tare lucru. Înțelegi? Și atunci, probabil, niciunul cred că mai are curajul să mai facă lucrul ăsta. Eu n-am vorbit cu niciun arbitru care să-mi spună, la Liga 1 vorbesc, bun, că este observatori care să vină să le transmită una și alta. N-am auzit dar asta. Dar tu, de exemplu, ca arbitru, dacă vezi că se iau niște decizii după anumite, de exemplu, analiza lui Vasaras, da? Și o asculți cu atenție. Da. Și îți dai seama că în analiza respectivă se permit niște erori. Și tu vrei să avansezi în ierarhia asta, vrei și tu, sper și tu într-o bună zi să fii un pic mai... Poți să fii suficient de ager încât să zici ok, deci aia e ok. Eu spun ce zic arbitrii, pentru că eu vorbesc cu ei. Da. Ei nu merg în direcția asta cu echipele, ci merg în direcția arbitrilor. Adică zic, îl place pe Avram. Și orice face e bine, că îi acopere greșelile. De-aia n-am eu meciuri, pentru că uite, ăla orice face, azi are VAR, mâine are rezervă, nu-l ține niciodată. Dar eu dacă reușesc o dată, stau 6 etape. Deci merge mai mult în direcția, în zona asta arbitrilor și a favorizării unei arbitre. N-am auzit să zic că uite că a greșit în favoarea CFR-ului și a fost iertat și în favoarea FCSB-ului a fost suspendat o perioadă lungă. Nu. Okay. Deci e strict personal și zic că arbitrul respectiv este cel care este favorizat sau defavorizat. Și cum ar ajunge, de exemplu, un personaj despre care s-a vorbit foarte mult, care avea influența asupra arbitrilor, Gabriel Bodescu, din Federație. Da. Cum ar ajunge la ei? Mi-e greu să spun lucrul ăsta. El, în primul rând, el este cel care se ocupă de arbitraj din partea Federației Române de Fotbal. Da? I-au fost delegate atribuțiile către Vișan, către secretarul general, da, către Gabriel Bodescu. Nu știu cum ar ajunge la ei. Eu știu că e foarte bun prieten cu arbitrii care mai sunt pe la AJF-uri, de exemplu. Asta poate fi un mod în care să ajungi să interacționezi cu arbitrii în mod direct. Okay. Eu am fost de câteva ori la Gabi Bodescu, a apărut o întreagă discuție că am făcut eu o poză cu Gică Popescu. Înțelegi? Deci, și prietenii mei de prin federație se duceau și se plângeau pe la Bodescu și m-am dus la el, eu, personal, și zic, da, mai am făcut o poză cu Gică Popescu, eram la guvern, eu lucram la un minister, el lucra în acel comitet, era președintele acelui comitet de organizare Euro și un băiat de acolo îi zice, doi oameni din fotbal, vă rog eu frumos să facem o poză. Și am făcut. Toată lumea acolo a nebunit, s-au dus ei la federație să arate poza cu mine și cu Gică Popescu. Dai seama ce mare problemă aveam. Și el mi-a spus atunci, da, au venit la mine, mi-au zis, stai liniștit că nu e nicio problemă. Era culmea și eu problemă, până la 100 oameni. Dar când sunt probleme de genul acesta, uite, un exemplu de cum am ajuns eu la el să discut cu el. E, da, posibil ca și alți arbitri să interacționeze. Recent Gigi Becali te-a propus șef la CCA. Da. Ai în, e un plan? Ai în plan chestia asta? Să fii într-o bună zi șef CCA? Nu e prima oară când mă propune, l-am mai auzit și în trecut. Na, într-un fel mă bucur că mă apreciază. Pentru mine nu este de interes zona asta de arbitraj. Atât de mult îmi place ceea ce fac acum cu analiza. Și nu e acum sau nu e deloc? Eu zic că nu este deloc. Am înțeles. Da? Cunosc atât de bine lumea aia, cunosc oamenii care sunt acolo. Nu-mi doresc lucrul acesta. Tatăl meu a fost președinte CCA, știu ce înseamnă presiunea, știu ce înseamnă acest job și nu înțeleg de ce și l-ar dori cineva. Deci oricine în lumea asta, în afară de orgoliu, să spunem, domnule, eu sunt președintele arbitrilor, în afară de asta, eu nu înțeleg de ce și-ar dori orice român în momentul de față să fie președinte CCA, nu știu, să n-ai job, să n-ai alternativă, să n-ai de pe ce trăi, pentru că în rest nu-mi dau seama care ar putea să fie marea putere, dorință de putere, a fi președinte CCA. Pentru putere, mine nu, pentru mine puterea să ce? Să te duci la arbitri să le spui... Puterea este un drog. Este un drog, tot din orgoliu, tot din ego, domnul președinte, că ești președinte. Pentru mine nu are niciun fel de valoare lucrul ăsta. Eu nu cred... Hai să spun așa. Da. Eu nu cred... Nu cred că nu vine cu beneficii. În general. Eu am observat și am văzut de-a lungul vieții mele foarte mulți arbitri aveau niște joburi cum si cum sa. Și mergeam la meci, îl comentam și eu îmi parcam un ceva și ăla venea și își parca total altceva. Da.
Bă, da, ce-și parca. Deci parca acolo, frate, de... fotbaliștii se uitau, ia uite ce a parcat domnul arbitru. Da. Nu știu dacă mai e cazul să-și mai parcheze și astăzi cum își parcau, dar te întrebai cum ai parcat mașina aia, de unde ai avut bani pentru mașina aia? De multe ori m-am întrebat chestia, să spun sincer. Poate un demers de transparență ar fi să se introducă la un moment dat declarațiile de avere, cum este la demnitar și la oameni care lucrează în sistemul public, să bage și la arbitri. Care e problema până la urmă? O să-mi iau înjurături. Deci, nu știu pentru ce, dar pentru asta, sigur, îți iei niște înjurături, n-am niciun dubiu să te... Voluntar. Hai să nu fie obligație, să vedem dacă există disponibilitate. Ne-am pățit Gino Iorgulescu și cu, și cu Burleanu în momentul în care publice, și-au, da, și-au dat alea. Și ai văzut că unul ia 400 și ceva de mii și unul ia 300 și ceva de mii de euro pe an. Deci o declarație de avere a unor arbitri, stai niștigat. Da. Deci nu te interesează CCA. Nu, absolut deloc. Bun, și mai e o întrebare, dacă tu crezi că Vasaras va pleca. Nu va pleca. Nu va pleca. Nu va pleca. Eu, deci chiar mă amuzam cu prieteni. Și spuneam, doamne, toată lumea vorbește de cine o să-l înlocuiască pe Vasaras, el nu va pleca. Evident, este evident că nu va pleca. Pentru că nu pleacă câinele de la măcelărie. Îi merge bine aici, vine și el din când în când în țară, are dita mai salariul ce citisem prin presă, nu știu câte mii de euro. De ce să plece? De ce să plece? Din și mie. De ce trebuie să plece Vasaras? Din proprie inițiativă te întreb. Te cheamă adică, țara. Grecia. Știu, dacă îl chema Grecia, pleca de mult. La nu va pleca. Sunt meciuri arbitrate de străini. Am auzit un zvon că, sau citeam în ziar, că ar avea o ofertă de prin Grecia, chiar de curând am citit, că era pe o listă în Grecia și mai citisem că în Arabia Saudită la un moment dat, că s-ar putea la anul să plece. Așa l-aș vedea plecând la un mega salariu prin Arabia Saudită, l-aș vedea plecând. În rest, nu cred că va pleca Chiros Vasaras, atâta timp cât e Răzvan Burleanu președinte, nu cred că va pleca. Și ai vedea o luptă între Hațegan și Deaconu pentru șefia CCA? Să știi că între oamenii ăștia de acolo există o luptă permanentă. Și sunt șicane. Înțeleg că Deaconul cu Vasara nu prea mai au treabă. Nu mai au nicio treabă, da. Nu mai au treabă. Adică se îl ține la distanță pe Alexandru Deaconul, l-a exclus din Comisia Centrală Arbitrilor, pentru că, din ciuda prieteniei aparente între ei, Deaconul a vrut la un moment dat să ia locul, așa se aude, și atunci Vasaras ușor-ușor l-a exclus. Iar el a rămas acolo, șeful VAR-ului. Îți dai seama ce se întâmplă acum în arbitrajul românesc? Avem unul care e șeful Comisiei Centrale Arbitrilor și unul care conduce VAR-ul din punct de vedere al arbitrilor. Deci da, nu tehnică, ăla e la ligă cu tehnicul. Al arbitrilor este Alexandru Deaconu. Când se întâmplă o anomalie, lipsă de comunicare, scandal între VAR și arbitru, cine este cel care trebuie să intervină și să-i cheme pe oamenii aia, să-i pună pe arbitri, să le explice din nou cum te-ai făcut lucrurile. Bodescu. Păi asta te întreb, cine, Vasara sau Deaconu? Care dintre cei doi? E bună întrebarea. Da? Care are atribuția care să se ocupe să-l pleznească pe ăla? De VAR. Exact. Da. Vezi că n-ai respectat protocolul. Vezi că uite ce spune protocolul. Vezi că n-ai comunicat cum trebuie. Cine se duce să le spună? Depinde cine e. Acolo în bătaie, depinde cine în bătaia respectiv aia între Vasaras și Deaconu, îți spun eu, Deaconu nu face absolut nimic. Vasaras e singurul care face tot. E un factotum, el vorbește cu arbitrii, el face delegările, Deaconu nu mai face absolut nimic. De fapt, ai greșesc, el primește telefoanele de la teren că nu merge cablu. Și atunci el sună la ligă și le spune, vedeți că la Botoșani nu mai merge cablu. Dar hai să te întreb altfel. Hai să te întreb altfel. Da. Dacă tu ești arbitru în generația asta, da? Și vezi cum avansezi în lumea asta, da, cum îți cresc gradele, cum ajungi la elit. Păi nu vorbești cu Vasaras? Păi numai cu Vasaras. Păi numai cu Vasaras. Păi cum adică să vorbesc cu acea? De acolo nici nu mai în CCA, de ce nici nu mai sunt? Adică lasă-ne prietene, că tu nu mai reprezinti nimic. Vorbesc cu Vasaras, băi, Vasaras. Păi eu când îl văd pe Radu Petrescu că ajunge să arbitreze Barcelona în grupele Champions League, cum să nu sunt pe Vasaras? Dacă arbitrii au o problemă, orice problemă, și încearcă să vorbească cu un membru CCA, cu Augustus Constantin, cu cine mai e pe acolo, răspunsul este întotdeauna, vorbește cu Vasaras. Întotdeauna. Splendid. Bun. Acum, să dăm cezarului ce al cezarului, sponsorului ce al sponsorului, pentru că Betano are produsul acesta Bet Builder. Este un produs excepțional. Îl vedeți în materialul următor. Ne întoarcem imediat și o să urmeze rubrica de suflet pentru Marius. Dar întâi, Bet Builder. Atenție mare, ce puteți să faceți, cum puteți să investiți banii și să câștigați la pariuri. Activează modul Bet Builder cu cele mai jucate cote pe un singur meci. Orice meci. Betano. Jocul începe acum. Jocul începe acum. Bet Builder.
Și acum, de suflet. Din nou ne întoarcem către plasmă. Hai să vedem ce avem. Și tu îmi povestești ce vedem. Asta ce avem noi aici? Prima poză de la școală. Știi, atunci nu aveam telefoane, na, eram copii, da. Și se făcea poza, prima poză. 24 de poziții, da. Și 36 de poziții. Prima poză ca șoim al patriei. Da? Că țin minte că ăsta era, nu era de pionier, că de pionier era alb și cu altă cravată. Ăsta era de șoim al patriei, dacă nu mă înșel, în clasa 1. Cum te-ai înțeles cu fratele tău? Foarte bine. Nimeni n-avea voie să-l bată, în afară de mine. Avea exclusivitate pe bătaie, dacă cineva se lua de el pe la școală sau pe în cartier pe unde locuiam atunci și interveneam întotdeauna. Pe bune? Da, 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 bineînțeles. Erai, erai smart 2? Da, eram rău. Serios? Micuț, dar rău. Mic, dar dracu, da? Da, da, da. Și, și între voi ce vârstă? Doi ani sunt. Doi ani diferență, da. A, e ideală. Da, și el a fost în brigada mea internațională la absolut toate meciurile. Ții minte că glumeam la meciul, la masă cu observatorii și spuneam, da, e fratele meu, mă obligă mama să-l iau. Și mai glumeam noi acolo la masă. Era gluma mea preferată a lui, nu? Normal că nu. Și, în schimb, în țară, nu cred că am arbitrat niciun meci de Liga 1 împreună. Nici măcar tata, când era președinte CCA, nu ne-a dat niciodată împreună. Da, de ce? Adică ți s-a zis, băi, nu, așa că sunteți frați. E mai bine, nu, că cine știe, sunt discuții, când e unul, e una, când sunteți amândoi, poți să iasă discuții mult mai mari. Zis, ok, nu mă deranjează, dar niciunul, deci niciun președinte CCA. Vorbeați după meciuri, da? Greșeai tu, greșea el. Vorbeați despre... Bineînțeles, vorbeam și încercam să ne liniștim unul pe altul, știi? Uh-huh, pentru că, na, noi înțelegeam. Eu înțelegeam ce simte el, poate mai mult, pentru că știi și tu, asistenții nu sunt așa în prim plan cum e arbitru de centru, de exemplu. Ei doar când o comit. Când o comit grav și să știi că și atunci uneori în presă apare brigada lui Marius Avram a greșit, deși e un offside. Da, e o chestie constantă. Deci și atunci apare asta și, na... el a ales drumul ăsta de arbitru asistent, cum de a fost ce? Și tatăl meu. Tatăl nostru a fost arbitru asistent internațional. Știu, dar el de ce a ales? Probabil personalitatea lui este diferită față de a mea. Uh-huh. Să știi că atunci când ești arbitru asistent, trebuie să fii acolo complet concentrat, focusat, nu ești în centrul atenției, nu trebuie să interacționezi prea mult cu jucătorii și atunci sunt oameni care preferă lucrul ăsta. Ok. Apropo de asistenți, uite, vreau să-ți adresez o întrebare. Trăim într-o lume a corectitudinii politice. Da. Și e foarte, foarte ok lucrul ăsta. Pe de altă parte vreau să întreb cum vezi, apropo de asistenți, cum vezi, de exemplu, asistente la meciuri de bărbați? Și cum vezi arbitru femeie la meciuri de bărbați? Mă gândesc la asistente pentru că acolo contează foarte mult viteza, da? Felul în care te miști, felul în care iei startul, etc. Dar cum vezi? Pentru că se mizează, da? Chestia asta e tot mai promovată. Introducerea femeilor în meciuri de bărbați. Sunt Stefanie adeptul, Frapar, Porstindar. Sunt adeptul meritocrației. Deci nu să fii acolo doar pentru că ești femeie și atunci trebuie să avem și o femeie, pentru că atunci consider că ești jignitor chiar și pentru tine, ca femeie care ești acolo. Și dacă vrei să fii acolo, unul, trebuie să-ți iei testele fizice, aceleași teste pe care le dau și bărbații, nu diferențiat, să știi că testele se dau diferențiat. Asta urma să te întreb, deci, pentru că știu și eu că sunt diferențiat. Dacă vrei să arătezi la bărbați, trebuie să iei testele fizice în normele pe care le au bărbații atunci când arbitrează. Mi se pare un lucru obligatoriu și doi la mână să ai valoare. Să considerăm noi de la comisie că ai valoare să arbitrezi la bărbați. E greu pentru ele, să știi, pentru că trăim totuși într-o lume, vrem nu vrem, este ușor misogină. Și oamenii, să știi, că am văzut meciuri cu fete, am fost cu fete la meciuri, le tratează așa, cu un oarecare dispreț. Știi? Am și fată, da. Și ce atunci... adică tu simți, cred că altfel, din momentul în care devii tată de fată, cred că simți amplificat un pic nedreptatea asta. Da, este o nedreptate, dar pe de altă parte e o nedreptate cu care trăim în zi de zi și atunci ele trebuie să fie puternice, fetele, apropo de fata mea, și să înțeleagă că asta e lumea în care trăim și trebuie ușor, ușor să se descurce și să nu le mai atât de în serios ea ca fată, dar să nici nu accepte peste o anumită limită, pentru că nu mi se pare normal. Corect. Am văzut-o pe Stefanie Frapar, nu? Da. Am văzut că a arbitrat la așa. UEFA este la început de drum, FIFA la fel cu acest lucru. Vor să arate că este deschidere totală și către femei. Nu s-a descurcat deloc rău, adică a arbitrat bine la Mondial. Da, da. A fost acceptată de jucători. Își ia testele fizice, am înțeles, cu brio la UEFA. Și atunci, de ce nu? Ok. Bun. Deci aici te-am avut pe tine în postura. Da, m-ai surprins cu asta. Hai să vedem ce mai urmează.
Unde e asta făcută? La Mogoșoaia. Aha, la teste. La testele fizice dintr-o iarnă. Și era frig și ploua afară și cred că eram după testele fizice și cineva ne-a făcut poza asta. Covaci le luase fără... Da, întotdeauna, fără probleme. Ai avut vreodată emoții, nu? Niciodată. Nu, nu, mă pregăteam foarte bine, n-am avut emoții la teste. Mi se părea jignitor, adică n-am ce căuta. Dacă nu mi-au testele, testele mi se păreau foarte ușoare. Ai văzut că am avut acum, i-am avut, nu? Popa. Eu am părerea că dacă nu ești în stare să-ți iei testele fizice, care nu sunt atât de grele comparativ cu efortul pe care trebuie să-l depui în timpul unui meci și în regim de efort să și iei decizii cu creierul oxigenat și limpede, nu ai ce căuta, nu se poate așa ceva. Ești în Liga 1, nivelul maxim de performanță în țara asta, ești elita țării. Asta este ceva subînțeles, că trebuie să fii extraordinar de bine pregătit fizic. De acord cu tine. Eu cu Ișvan ne-am început cariera de arbitru internațional împreună, am stat împreună în cameră la cursul din Malta în 2010, când am intrat noi pe lista FIFA și am avut o relație foarte bună. El a făcut parte din echipa mea, eu am făcut parte din echipa lui ulterior când el a urcat în arbitrajul european și atunci am dezvoltat o relație de prietenie. Frumos. Hai să vedem. Ce urmează? Da, eu mi-aduc aminte. La Budapesta. Honved! La Budapesta. Am călcat strâmb și am făcut o întorsă mare cât o minge de tenis. Se umflase atât de tare glezna. Era și... terenul prost sau...? Era o groapă în teren. Și eu alergam cu spatele și la o schimbare de direcție am călcat strâmb și s-a auzit pac și m-am întins. Au venit acești domni. Ceea ce a fost foarte amuzant era, bine, mă durea foarte tare, doare, că i-m-au pus pe targă și îmi spuneau întinde-te. Eu acolo în vâltoarea durerii nu prea am fost atent și am făcut tot ce îmi spuneau ei. Și m-am întins și aveau și un suport din acela de cap, targa. Am văzut aia, mă, ai de aia de gât, de ca la accident auto. Și aia a apărut în presă, poza aia. Mama, era îngrijorată, mă suna Marius, ești bine, ți-ai rupt gâtul. N-am, domne, nimic, stai liniștit. Când am venit în țară, mă aștepta presa la aeroport. Că s-a întâmplat ceva grav la Budapesta. Eu eram într-adevăr cu piciorul bandajat, n-am mai putut să arbitrez, a intrat rezerva, dar poza aia a făcut furor. Da, mi-aduc printre... aminte de aia. Eu am ales o pasă când mi s-a părut, te luaseră vlășganii ăștia doi. Ei, deci eu făceam ce îmi spuneau ei. Dați seama că puteam să merg într-un picior, chiar aia dacă targa, unul doare. Uite, aia e targa, deja mă dăduse în jos de pe targă și ei mă duceau către vestiar acum. Complicat moment, să... da. Cred că e foarte neplăcut. A fost singurul moment, vezi că aveam și gheata în mână, uite. Era singura accidentare. Singura accidentare în toată cariera mea. Se întâmplă și de asta. Da. Hai să vedem. Următoarea. Da, asta este de la ultimul meu meci. Ultimul tău meci internațional. Da. Bun. Hai să vorbim de final, că de asta am și prezentat aici poza. În spate este fratele meu, nu se vede. Da, da. Îl luase cât l-a da, trimis mama. Da, mama, exact. Da, mama și n-aveai ce să faci. Hai să vorbim de nedreptatea aia. Pentru că a apărut, cum să spun, a apărut o chestie foarte urâtă. Ții minte și atunci, adică nu că te-am invitat și nu că mi-ai fost un tip simpatic întotdeauna, dar nu de asta. Mi s-a părut o chestie venită așa. Ai primit semnale? Aveai semnale dinainte? Absolut nimic. Nimic? Am aflat după. Îți dai seama, pentru mine asta a fost nu faptul că m-au scos, ci faptul că am aflat după. La două zile după. Deci au ținut-o ei înăuntru, acolo... Da. Asta, să spunem, a fost ceea ce a fost picătura care a umplut paharul și am decis, gata, nu mai vreau să mai fiu arbitru, în mediul ăsta nu mai pot să mai stau. N-aș mai fi putut să merg la cursuri și să mă uit la oamenii ăștia și să mă uit în ochii lor și să, fără să-i întreb, băi, oameni buni, foștii mei, colegi, Deaconu, Gusti, Edi Dumitrescu, cine mai era în comisie atunci? Bă, chiar să nu dăm noi un telefon să spunem, Marius, din păcate... Ai fost scos de pe lista FIFA. De la cine așteptai telefonul? De la acești oameni cu care am stat în adică bancă. E unul, băi, să spui, băi, de la ăla. Deci ăla dintre toți mă așteptam, mă gândeam că ăla o să mă sune. Oricare dintre acei români din Comisia Centrală, la un moment dat în cariera lor, au avut momente extrem de dificile în care tatăl meu a intervenit și i-a ajutat și i-a susținut și i-a sprijinit, așa cum cred eu că ar trebui să facă un președinte al Comisiei Centrale atunci când un arbitru trece prin momente dificile. Da? N-au luat teste teoretice, n-a aflat nimeni, te rog, eu învață până data viitoare, da? Oameni de acolo. Te rog frumos. Deci oameni care sunt acum în conducerea în Comisia CCA, da. Deci oameni care... Stai, da. Că asta e tare. Deci sunt oameni care în momentul de față conduc arbitrajul românesc.
și care la un moment dat nu și-au luat teste teoretice. Exact, nu-și luau testele teoretice, care nu-și mai luau testele fizice și se rugau să-i mai lase un an pe lista FIFA, că aveau și o vârstă și nu-i bine să-i scoată la 44 de ani, că să încheie și ei pe lista FIFA. Okay. Înainte așa se făcea. Chiar dacă erai mai slab, dacă aveai 44-45 de ani, nu te scontai, mă, te mai las un an. Bine, mă, te mai las un an, pentru că ți închei cariera frumos, înțelegi? Și pe tine de ce crezi că te-au scos? Mi-a fost foarte greu să-mi explic. Nimeni până ziua de azi nu mi-a dat nicio explicație. Da? M-a sunat Vasarea și mi-a zis: Marius, uite, acum două zile am luat decizia să te scoatem de lista FIFA. Comisia Centrală a votat în unanimitate, deci a aruncat-o și pe ei. Bine, era și treaba lor, dar mă rog. Ei au dat dovadă atunci de lașitate. N-au avut curaj să-mi spună. Înțelegi? Și eu încercam să înțeleg de ce n-au avut acest curaj, pentru că suntem oameni până la urmă. Și dacă veneai la mine și discutai: păi Marius, uite, tu ai 42 de ani. Noi vrem să aducem pe lista FIFA niște tineri. Uh-huh. Și atunci vrem să te scoatem pe tine de pe lista FIFA, da? Și pe Colțescu. Da, eu zic, rămâi în Liga 1, o să ai același statut, o să ai meciuri, că tu ești experimentat, o să te mai trimiși afară rezervă sau VAR sau ceva. Minte-mă frumos, spune-mi ceva. Să știi că lucrurile poate ar fi stat altfel, dar asta înseamnă să discuți cu oamenii, să ai un management al oamenilor corect, uh-huh, al unui om care de 27 de ani purta ecusonul Federației Române de Fotbal. Deci da, reprezentam Federația de 27 de ani. Pur și simplu să aflu eu după două zile că am fost scos de pe lista FIFA fără nicio explicație, pentru mine, să știi că am spus lui Vasaras, închid telefonul ca să nu degenereze discuția între noi. Și am închis telefonul. Pentru că riscam să-i spun niște lucruri care poate n-ar fi fost ok, iar eu nu sunt genul și eu de obicei mă abțin. Dar ce crezi? Targetul a fost să fiți scoși tu cu Colțescu de pe listă sau să fie introduși Barbu cu Chivulete? Am înțeles că erau presiuni pe Comisia Centrală să fie introduși Barbu și cu Chivulete. Și atunci Vasara s-a tot gândit pe cine să scoată, pe cine să scoată. S-a gândit probabil că Colțescu era varianta ușoară și poate s-a gândit că o victimă ușoară aș fi și eu, că oricum nimeni nu mă simpatiza din federație, că asta era situația, ce să facem, tata a fost contracandidat, mai făcut niște poze cu Cică Popescu, nu mă plăcea lumea, hai să fim sinceri, și nici nu făceam parte din vreo gașcă de pe acolo ca să zic că eram simpatie și eram și un ghimpe, pentru că la tot timpul când era vorba de drepturile arbitrilor, ei mă alegeau pe mine să merg să vorbesc în numele lor și eu mă duceam în comitetul executiv să cer drepturile arbitrilor. De foarte multe ori au fost discuțiile astea. Și atunci a zis, gata, îl scoatem și o să fie ușor. M-a surprins enorm reacția vehementă a presei în general, să știi. Deci, și a ta, ca exemplu, da? Da. Dar majoritatea oamenilor din presă au considerat lucrul ăsta o mare nedreptate. Spunând, domnule, omul ăsta chiar arbitrează bine. Cum să-l scoți de pe lista FIFA și să-l bagi pe Barbu sau pe Chivulete, care încă nu scopți suficient pentru nivelul ăsta de lista FIFA, știi? Și ce au dovedit ulterior, adică să mă ierte Dumnezeu, au dovedit că sunt arbitrii modești. Nu, da, nu s-au ridicat la nivelul așteptărilor. Nu, au dovedit că sunt modești și că a fost o eroare. Adică se poate spune chestia asta fără nicio urmă de îndoială. Adică primul an ăla lui Chivulete ca arbitru FIFA a fost, cred că, cel mai prost an al unui arbitru ever. Adică eu nu mai am aminte de un arbitru într-un an de zile, nu mai vorbesc de primul tău an de arbitru FIFA. Da. N-am nimic cu omul. Da, să fie sănătos, poate să se supere. Asta a fost constatarea, dar nu doar eu. Adică discutam aici. Da, era o chestie constantă. Mai ales că tu în momentul ăla, momentul în care îl bași pe el pe lista FIFA, și la modul la care îl bagi, lupa este pe el. Și în momentul ăla, noi la fiecare emisiune sau la fiecare meci arbitrat de el, eram atenți, uh-huh, să vedem ce face omul ăsta. Și n-a făcut nimic bun în anul respectiv. A fost, cred că, unul din puținele, dacă nu chiar singurul moment, în care am simțit simpatie din partea oamenilor, în calitate de arbitru. Că de obicei lumea pe arbitrii îi cam înjură. E, momentul ăla în care a fost schimbarea de pe lista FIFA și decizia mea de a renunța la arbitraj, am simțit un val de simpatie din partea foarte multor oameni din presă, din fotbal, adică mesajele pe care le-am primit de la conducători, fotbaliști, jurnaliști, majoritatea conțineau cuvântul respect. Respect pentru cariera ta și pentru decizia ta, respect pentru decizia curajoasă pe care ai avut-o, pentru că de obicei lumea, știi, mai rămâne acolo, se mai agață și nu e ușor să renunți după 27 de ani. Te rog să mă crezi că în timp ce scriam la calculator am avut atac de panică, nu puteam să mai respir, dându-mi seama că eu în momentul ăla îmi scriam retragerea din arbitraj. Da. Deci mi-a fost foarte greu. Familia a zis, cu jumătate de gură te susținem, tata și cei din fotbal și fratele meu, dar ar fi vrut să continui, dar au zis, e decizia ta, ești matur, noi te susținem indiferent ce decizie ei. Și eu am analizat-o, cum fac de obicei, cu deciziile importante, plusuri, minusuri, și atunci am fost hotărât. Și
la cât timp după s-a instalat, când ai conștientizat, adică, care a fost, că bănuiesc că ai, da, îți dai demisia, renunți la arbitraj și după aia vine un moment în care, ok, te uiți la un meci de fotbal și... Nu, vine momentul în care se apropie etapa și tu cauți geanta cu privirea, că știi că urma să ți-o faci, înțelegi? Da. Ăla e momentul în care conștientizezi că nu mai ești, că n-ai ce să mai faci. Da. Și atunci am hotărât și am dat tot echipamentul, tot ce aveam, n-am păstrat niciun tricou, absolut nimic. Am dat toate ghetele, tot ce aveam legat de arbitraj, cartonașe, fluiere, efectiv am vrut să iasă de acolo pentru a nu mai exista permanent nostalgia asta. Câte? Aveam lăzi de echipamente, pentru că aveam Liga întâi, Cupa României, erau diferite, UEFA diferite, FIFA diferite, FIFA a rămas cu un anume producător, UEFA avea alt producător, Liga întâi alt producător, îți dai seama, stive de echipamente. Și le-am dat la arbitri tineri. Arbitri tineri. Da, am vorbit cu diversi președinți de comisii județene de arbitri și am întrebat, băi, aveți vreunul pe mărimea mea, ies așa, că am niște echipamente, sunt aproape noi, unele erau chiar noi și vreau să le dau și dacă și s-a găsit, le-am dat și mă bucur că poate un arbitru tânăr a avut seturi complete de echipamente, știi? Dar ce-mi lipsește cel mai mult, pe lângă adrenalină, pe care mai reușesc să-mi mai iau din faptul că mai merg cu motocicleta din când în când, în rest n-ai cum să atingi nivelul ăla de adrenalină în nicio altă activitate din viața normală, de zi cu zi, și deplasările internaționale în care noi eram chiar ca o echipă, era așa, ca în tabără, o distracție permanentă, după care venea meciul și continua distracția între noi, așa, glume, era o atmosferă frumoasă. Adică trupa, gașca. Exact, gașca de la meciul internațional, da. Simți că un tată de arbitru a fost mai puternic în situația... N-am luat-o așa, pur și simplu să știi că eu nu... Finalului tău de carieră? Adică crezi că influența lui Chivulete Senior a cântărit în toată povestea asta? Nici nu știu, nici nu m-a mai interesat. E posibil să fi cântărit. Există o relație veche între Jvasaras, deși a negat-o. Știe toată lumea că există. Dar nu am luat-o ca și cum, domnule, Chivulete m-a scos de pe lista FIFA. Nu Chivulete m-a scos pe lista FIFA. Vasaras cu Deaconul, cu toată evident, comisia centrală arbitrilor. Știi că picătură, pentru câte că... o picătură, câte o picătură, aici, colo... Una este lupți pentru tine și să zici vreau să ajung pe lista FIFA și mă lupt cu toate forțele să ajung pe lista FIFA și ceea ce mi se pare absolut normal și aș face-o și eu, și alta este lupți să-i faci rău unuia ca să ia intri tu în locul lui pe lista FIFA. Bine, pe lista aia trebuie să fie, să iasă unii ca să intre alții. Deci... Ar trebui să fie o mișcare destul de, să știi, eu în Liga întâi văd lucrul ăsta, ceea ce nu se întâmplă. În Italia, de exemplu, ultimii doi clasați în fiecare an pică, primii doi din Liga a doua urcă. Tot timpul există o asemenea schimbare. O primenire. Și atunci te ține responsabil, zici, doamne, trebuie să performezi, că altfel mai retrogradează ăștia. Înțelegi? Și uite, un metode, metode de lucru care se folosesc în străinătate, nu trebuie să inventă în roată. Hai să mai vedem ce avem. Tot asta am spus mai devreme. Tot ziceai de... mergi des? Nu, nu merg des, din păcate. Merg foarte rar. Motocicleta asta nici nu mai am, am dat-o. Acum îmi caut altceva. Erai pe viteză sau nu, pe liniște, pe chopper? Nu, pe, nici pe chopper, nici pe viteză. Stilul se numește Cafe Racer. Este mai mult urban, așa, urban. Dar vechi, clasic, Cafe urban. Cafe Racer are legătură că bei cafeaua între două curse. Te duci, exact, exact. Mai mergi, mai oprești la o cafenea, bei o cafea și pleci mai departe. Dar e mai mult o chestie de imagine, de stil. Vezi că, de exemplu, aveam papionul. Da. Nu cu... motocicleta de viteză, cu înțeles. Geacă de motociclist și așa mai departe. Aici. Aici era la un eveniment care se întâmplă o dată pe an, un eveniment care se numește Distinguished Gentleman's Ride. Nu ai din nume, îți dai seama că e altceva. Adică de Distinguished Gentleman, de gentleman distinși, și toată lumea vine la papion, sunt cu bărbi, cu pipă, cu... e o altă atmosferă, e ceva înțeles. Elegant care mie îmi place, știi? Și motocicleta era din 1980, recondiționată și făcută să mai funcționeze, motor original, dar aduse unele modificări și mi-a plăcut foarte mult și când am vândut-o am suferit. Deschid garajul, mă uit și tot timpul am impresia că e acolo. Da, mă rog. Și acum vrei să-ți iei alta? Da, caut să-mi iau alta, tot așa. Dar de data asta nu mai vreau o motocicletă veche, pentru că era superbă, era extraordinară, dar capricioasă, pentru că era veche. Mult de lucrat. Iar eu nu-s cu mecanica, și atunci tot timpul putea să apelez. Caut un clasic modern, adică o motocicletă cu un look clasic, dar cu standarde moderne. O să vedem.
Bun, da. Felicitări, ce da. Să zic. N-ai avut, ai avut vreo boacănă? Am avut la școală de moto, m-am intrat direct într-un zid cu motocicleta, dar noroc acolo era blocată accelerația și nu puteai mai tare. Mi s-a blocat mâna pe accelerație. Se poate întâmpla că nu știi să mergi, eram la școală, instructorul a zis, hai dă-și tu câteva ture că eu intru un pic până la toaletă și rămas singur, am dat o accelerație și nu mai știam, m-am blocat efectiv acolo și am intrat. Am pus frâna în ultima secundă, frâna și am intrat direct într-un perete, într-un zid și am căzut cu motocicleta în lateral. Da. Nu te-ai lipit de zid, adică nu... Nu, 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 n-a fost să intru cu capul, știi? Deci instinctul totuși m-a pus să pun frâna în momentul bun, dar încă am intrat cu roata în zid și am căzut în lateral. De ale vieții. Da, n-am pățit nimic totuși, dar ăsta a fost singurul moment. Înțeles, merg foarte încet, să știi. Merg încet prin oraș. Nu mă bag printre mașini, nu... Da. Ai vorbit de multe ori de șocul ăsta și de momentul ăsta. Nici nu vreau să-mi imaginez, nu-mi imaginez cum e. Și nu cred că nimeni nu poate să-și imagineze decât dacă treci pur și simplu prin momentul ăla. Pentru că ai un om care e pe un piedestal. Adică, la ce-mi povestești tu? Absolut. Da? Voi vorbea zilnic. Era o chestie incredibilă. Adică să vorbești zi de zi cu tatăl tău sau la fiecare meci cu tatăl tău. Să-i auzi vocea, să ai nevoie de vocea lui ca tu să te poți concentra. Și după aia să ajungă în situația asta, cred că lumea se oprește. Nu se oprește. Tu poate ai vrea să se oprească, dar din păcate nu se oprește. Nu m-am plâns niciodată, nu mă plâng. Eu consider că de fapt a fost o experiență care pe mine personal m-a întărit enorm, pentru că în momentul ăla m-am trezit eu capul familiei. Până atunci era el, în momentul respectiv nu mai este, cineva a trebuit să preia frâiele și eu am fost cel care în momentul respectiv am fost cel care a trebuit să ia toată familia și să o strâng aproape și să fiu cel care gestionează lucrurile, de altfel mă și vezi că eram cu el tot timpul și pentru mine a fost o... Ce vârstă încă aveai o maturizare în 2011 sau în 2010, nu, 2011 s-a întâmplat, deci nu, aveam 31 de ani. Încă puțin cu capul nori, nu? Sau 32 de ani. Încă puțin cu capul nori și a fost o nouă maturizare și am descoperit totuși o, în primul rând, o capacitate de strângere aproape a familiei extraordinară. Am învățat care sunt greu? Oamenii care sunt alături și care nu sunt alături de tine în momente dificile, pentru că a fost un episod interesant. Arbitrii FIFA stăteau pe primul rând. Și la prima ședință a Comisiei Centrale cu noul președinte Crăciunescu, eu m-am dus FIFA fiind și m-am așezat în primul rând. Și am rămas singur acolo. Toată lumea s-a așezat pe rândul 2. Și eu eram singur pe rândul 1 și mă uitam la Comisia Centrală. Nimeni n-a mai venit să se așeze lângă mine. Înțelegi? Dar nu spun ca și cum, mamă, ce victimă eram eu. Nu. Ci ca să-ți demonstrez că există și oameni care în anumite momente când ești bine sunt lângă tine și tu îi consideri prietenii tăi și în anumite momente când nu mai ești bine sau te simți la pământ, pleacă și se depărtează de tine. Dar asta eu o consider un plus. Pentru că sita cerne și vezi care are, care n-are. Înțelegi? Ce-a fost cel mai greu? Mă gândesc că relația cu mama... Da, mama a suferit destul de mult, dar am reușit să o ținem totuși prezentă prin nepoți, prin copiii fratelui meu, că el avea atunci copii. Cel mai greu a fost pentru tata, pentru noi, în rest, noi eram aici. Evident, aia, nu discut dincolo de... Evident că pentru el era extrem de complicat, dar ai avut vreun semn de întrebare? Niciodată. În legătură cu el? Niciodată. Cel mai ușor, știi ce mi-a ușurat foarte mult treburile? Faptul că mergeam la meciuri. Și veneau la mine, de la ambele echipe conducătorii, care îl știau și mă știau, și îmi spuneau, băi, noi știm că tu ești un copil, că totul e ok, stai liniștit, că îl respectăm și pe tai, că tu te respectăm și pe tine. Și atitudinea asta mie mi-a ușurat foarte mult, pentru că gândește, eu trebuia să intru în teren în acele zile, fierbinți. Chiar am avut un meci, țin minte, mai știu, Vaslui, noroc a fost 5-0. La Mioveni Vaslui. Noroc a fost 5-0, că era exact cu 2-3 zile după. Da. Deci nu, și atunci mintea ta poate nu e acolo să te concentrești, știi? Dar asta este ceea ce am tras eu din toată această experiență, lucrurile care ne-au întărit pe noi și ne-au transformat într-o oameni și mai puternici, o familie și mai unită și din punctul ăsta de vedere pot să o consider o experiență pozitivă. Cât timp n-ai comunicat cu el? N-ai putut atunci? Aproape zilnic. Nu zic cât n-ai putut. Am comunicat aproape zilnic. Ai comunicat aproape zilnic? Aproape zilnic, da. Foarte puține zile au fost în care nu comunica. Era șocat?
Evident că la început presupun e un tip cu o experiență de, adică taicătul are, a trecut prin multe la viața lui. Nu are. Era greu pentru el, era greu pentru noi. Înțelegi? El îmi scria mie de acolo și îmi dădea instrucțiuni, du-te la antrenament, tot să, pentru mine, înțelegi? Tot că probabil se gândea că poate nu mai du la antrenament sau cine știe ce am de gând, știi? Te-ai gândit tot la timpul se gândea, nici o secundă. Nu. Nu. Nu, pentru că eu vedeam în continuare obiectivul meu de carieră internațională și atâta timp cât l-am văzut, nu aveam niciun motiv să mă las. A apărut zvonuri, să știi, le lansau unii și alții că Marius să vrea să se lasă. Nu, nu m-am lăsat. Și după aceea au mai urmat încă 9 ani de lista FIFA, 10 ani. Iar momentul eliberării? Momentul eliberării, da, pot să zic că a fost o mare bucurie, evident că vine acasă, știi, că, na, până la urmă, să-l știi acolo bine și sănătos. Era schimbat într-un bucărie, fel după, știi, ce a ieșit? Mie nu mi s-a părut deloc schimbat. Nu ți s-a părut schimbat. Nu mi s-a părut deloc schimbat. Ea și-a păstrat acea sclipire pe care o are și acum în ochi, știi? Pentru că el e un om care nu stă niciodată locului. Tot timpul trebuie să facă câte ceva. Și acum lucrează. E director executiv pe la o companie. Deci e în continuare activ și deși a împlinit 69 de ani acum câteva zile, și este foarte activ, urmărește meciurile fratelui meu, urmărește toate emisiunile mele, dă tot felul de comentarii, n-ai zis bine acolo, mai citește acolo. Deci el a rămas în continuare acel lider al familiei noastre și care ne ghidează, ne coordonează și ne ajută și ne îndrumă. Foarte frumos. Bun, hai să vedem. Mai fericit. Da. Cea mai mare bucurie a vieții, evident, și cea mai mare reușită a mea, așa consider eu că este acea fetița mea. Și are 9 ani. 9 ani. I-am împlinit în aprilie, deci 9 ani jumate. Și s-a bucurat foarte mult că am, așa spunea, am demisionat din arbitrajie, așa spuneam, demisionat, nu te-ai retras, ea așa știe, și s-a bucurat foarte mult. A zis, acum nu trebuie să mai pleci în fiecare weekend, tati? Zic, nu, nu trebuie. Vai, ce mă bucur că ai demisionat. Și atunci îți dai seama că așa și pentru ușurat, mine este o bucurie mare, știi? Ți-a ușurat decizia. Mi-a schimbat complet decizia. Viața. Nu, zic, ți-a ușurat și decizia. Absolut, când copilul spune, ok, asta. Exact. Suntem aici. Mai contează, exact. Suntem acasă, suntem în familie și mi-a schimbat complet viața faptul că m-am lăsat de arbitraj. Cum ești plecat weekend de weekend, plecat la meciuri internaționale și acum stau cu familia, cu avem fetița, mă bucur de ea. Avem multe chestii în comun joburile astea. Să știi, că până eu nu mai comentez, da, ani de zile, dar ani de zile am comentat. Și plecai pe stadioane, prin țară, pe drumuri, da, deci știi cum e. Pleci la noi și la noi, gândește-te că noi era, adică am avut o săptămână cu 5 meciuri de comentat. În 5 orașe diferite. Da. Adică tu nu treceai prin chestia asta. Nu. Dar eu veneam acasă supărat, înjurat, criticat. Jurat veneam și eu. Da, stai liniște. Dar ce crezi? Că aveam partea noastră, ajungeam la Timișoara. Poate unele jurături erau și de la noi. N-am niciun dubiu. Sau au fost... Știi, dai frumos că trec ani și după aia nu mai sunt motive de rancină. Da, este bucuria vieții mele. Mă bucur, cu asta vreau să terminăm, pentru că e frumos. Da. Să terminăm pe o notă optimistă. Mulțumesc mult, Marius, mă bucur mult că te-am avut. Da. Și mă bucur că, cum să spun, și pentru sinceritate și pentru dezvăluiri, că au fost multe lucruri foarte interesante, sper că lumea s-a bucurat de ele. Mulțumesc, Marius Avram, vă mulțumesc, prieteni, pe data viitoare. La revedere!